casa. In relation to discipleship, he said, you can lay a foundation and not complete the tower. Privind ucenicii, el spunea că poți să pui fundația și să nu termini un turn. And he said that you have to first sit down and count the cost before you build. Și Domnul spunea că atunci când vrei să construiești ceva, în primul rând trebuie să stai jos și să faci calculele construcției. Then another time he spoke about a man who built but he laid, didn't lay a proper foundation. Altă dată Domnul vorbea despre un om care a zidit, însă nu a pus fundația așa cum trebuie. And in the epistles also you read about building. Și în epistole de asemenea citim despre construcții. It says Christ Jesus is the cornerstone. Spune că Hristos Iisus este piatra din capul unghiului. In another place it says we can build with gold, silver and precious stones. În alt loc spune că putem construi cu aur, argint și pietre prețioase. Or wood, hay and straw. Sau cu lemn, cu fân și cu and pietre. Ultimately our work will be tested. Și în cele din urmă lucrarea noastră va fi testată, va fi încercată. So I want to speak a little bit about the ministry of the Holy Spirit in building this house. Vreau să vorbesc puțin despre lucrarea Duhului Sfânt în zidirea acestei case. The first thing that the Holy Spirit seeks to do in our life when he comes in. Primul lucru pe care caută Duhul Sfânt să-l facă în viața noastră atunci când intră. We read in Romans 8. Citim în Romani 8. In verse 15 and 16. Versetele 15 și 16. He cries out, Abba, Father. El strigă Ava, adică Tată. And bears witness with us that we are the children of God. Duhul adevărește împreună cu noi că suntem copii al lui Dumnezeu. That was the thing that gave security to Jesus in his life. Acesta a fost lucru care i-a dat siguranță Domnului Isus în viața lui pământească. He was so sure of his relationship with his Father. El era atât de sigur pe relația lui cu Tatăl său. That it did not matter to him if other people accepted him or rejected him. Încât nu l-a interesat dacă ceilalți oameni l-acceptau sau îl respingeau. As human beings from childhood we want to be accepted. Ca și oameni, noi din copilărie tânjim să fim acceptați. You know how children we feel very insecure if they are not accepted. Știți copiii, ca și când eram noi copii, cât de nesiguri eram atunci când nu eram acceptați. This is why orphans have a problem all through their life. De aceea orfanii au o problemă în toată viața lor. Because from childhood they didn't have a father and mother. Pentru că încă din copilărie ei nu au avut un tată și o mamă. It's a terrible thing to grow up without a father. E un lucru groaznic să crești fără părinți. And Jesus told his disciples. Și Isus le-a spus ucenicilor săi. In John chapter 14. În Ioan 14. When he spoke about the coming of the Holy Spirit. Când vorbea despre venirea Duhului Sfânt. In verse 16. În versetul 16. John 14:16. I will ask the Father and he'll give you another helper to be with you forever. Eu voi ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor care să rămână cu voi în veac. And right now the Spirit of Truth, verse 17, last part, is with you. In that day He'll be inside you. Pentru că lumea nu-L cunoaște, dar voi îl cunoașteți, căci rămâne în voi și va fi în voi. And when the Spirit of God comes inside you, și când Duhul lui Dumnezeu vine în tine, He says in verse 18, spune în versetul 18, I will not leave you as orphans. Nu vă voi lăsa orfani. That's what happens when the Spirit of God comes inside us. Asta se întâmplă atunci când Duhul Sfânt intră în noi. We're no longer orphans. Nu mai suntem orfani. All people are orphans if they don't have the Spirit of God inside. Toți oamenii care nu au Duhul lui Dumnezeu în ei sunt orfani. Because it's the Spirit of God that cries out, Abba, Father. Pentru că Duhul Sfânt este cel care strigă din noi, Ava, adică Tată. That's one of the greatest proofs that the Spirit of God has come inside you. Aceasta este una dintre cele mai mari dovezi că Duhul lui Dumnezeu este în tine. It's very difficult to explain. Și e foarte dificil de explicat. But there's a consciousness that at last I am not an orphan. Dar este o conștiință a faptului că cel puțin nu sunt orfan. I have a Father in heaven. Am un Tată în cer. And I want to ask all of you, my dear brothers and sisters. Vreau să vă întreb pe toți, dragi frați și surori. I know that many of you have different theologies on the baptism and the gift of the Holy Spirit. Știu că toți aveți diferite învățături legate de Duhul Sfânt și botezul în Duhul Sfânt. So I'm not going to argue about that. Așa că nu vreau să intrăm în aceste discuții. I just want to say whatever theology you have. Vreau să spun că oricare ar fi teologia pe care o crezi. Do you know God as your Father?
Știi tu că Dumnezeu este tatăl tău? If you don't know God is your father, there's something wrong with your Christianity. Dacă nu știi că Dumnezeu e tatăl tău, înseamnă că este ceva în neregulă cu creștinismul tău. That was the foundation of Jesus' life. Pentru că asta era fundația vieții lui Iisus Hristos. It didn't matter to him if everybody left him. N-a contat pentru el dacă l-au părăsit toți. We would feel very insecure if people leave us. Noi ne-am simți nesiguri dacă toți din jur ne-ar părăsi. Many people like to be in a big church because they say, oh, there are so many people here, so I feel secure. Unora le place să aparțină unei biserici mari pentru că în felul ăsta se simt siguri între atâția oameni. And as long as you find security in people, și atâta vreme cât tu spui siguranța în oameni, you'll always have problems. Întotdeauna vei avea probleme. We need to find our security in our heavenly Father. Noi trebuie să ne găsim siguranța în Tatăl nostru ceresc. That's why Jesus was not disturbed when a lot of people left him. De aceea pe Domnul Iisus nu l-a deranjat că mulți oameni l-au părăsit. We saw that earlier today. Am văzut asta mai devreme astăzi. When Jesus spoke some hard words. Când Iisus a rostit niște cuvinte dure. People got offended. Oamenii s-au supărat. And left. Și au plecat. And I ask preachers. Și eu îi întreb pe predicatori. Do you preach like Jesus? Predicați voi ca Domnul Iisus? Do you preach such hard words that people get offended and leave? Predicați voi cuvinte atât de aspre încât oamenii să fie supărați? If not, you're not preaching like Jesus. Dacă nu, înseamnă că nu predicați ca Domnul Iisus. The preaching of Jesus drew people like Peter, James, John. Predicarea lui Iisus a atras oameni ca Petru, Iacov, Ioan. Wholehearted people. Oameni devotați din toată inima. And it also drove away people. Dar de asemenea predica lui a îndepărtat oameni. That's how we know that God is with us. Așa știm că Dumnezeu e cu noi. In a church we know God is with us because he adds the wholehearted. Într-o biserică știm că Dumnezeu este cu noi atunci când Dumnezeu adaugă alți oameni din toată inima lor. Removes the proud. Și îndepărtează pe cei mândri. There's a beautiful word in Zephaniah in the Old Testament. În Zefania, în Vechiul Testament, este un cuvânt minunat. Please turn to the book of Zephaniah. It's the fourth book from the end of the Old Testament. Zefania, a patra carte de la sfârșitul Vechiului Testament. Zephaniah chapter 3. Capitolul 3. And the Lord says, verse 9, chapter 3, verse 9. I will give to the people purified lips, and they'll call upon the name of the Lord, and they'll serve him shoulder to shoulder. Atunci voi da popoarelor buze curate ca tot să cheme numele Domnului ca să-i slujească într-un gând. It's talking about the day when the Lord will purify us. Vorbește despre ziua în care Domnul ne va curăți. Make us one body that we work together shoulder to shoulder. Și ne va face un singur trup ca să lucrăm împreună umăr la umăr. And he says I'll bring my worshippers, my dispersed ones from very far. Și spune că voi aduce de departe închinătorii mei. And in that day you will feel no shame, verse 11. În 11, în ziua aceea nu veți mai roși pentru faptele voastre. Even though you've done so many bad things against me. Chiar dacă ați păcătuit mult împotriva mea. Because they'll all be forgiven. Pentru că atunci veți fi iertați. And then listen to this. Și atunci ascultați la asta. When the Lord builds his church. Când Domnul își zidește biserica lui. The last part of verse 11. Ultima parte a versetului 11. I will remove from your midst your proud exulting ones. Atunci voi scoate din mijlocul tău pe cei trufași sau pe cei mândri. You will never again be proud on my holy mountain. Și niciodată nu te vei mai îngânfa pe muntele meu cel sfânt. God doesn't remove people because they failed. Dumnezeu nu îndepărtează oamenii biserică pentru că au căzut. He will encourage you if you have failed. Nu, dacă ai căzut, Dumnezeu te încurajează. If you're honest about your failure. Dacă ești sincer și îți recunoști căzătura. But everyone who is proud. Căderea. Dar oricine este mândru și se laudă că el este cineva. I'm somebody in the church. Eu sunt unul în biserică. One day God will remove them. Într-o zi Dumnezeu îi va îndepărta. Some sooner, some later. Unii mai devreme, alții mai târziu. But that's going to be fulfilled. I will remove the proud people. Dar lucrul acesta se va împlini. Cei mândri vor fi îndepărtați din biserică. And those are the ones who got offended and left when Jesus preached. Și acești oameni mândri sunt cei care s-au supărat și au plecat la predica Domnului Isus. He once said, if I am lifted up, I will draw all men to myself. Domnul spunea, atunci când mă voi înălța, voi atrage pe toți oamenii la mine. But yet we know that as he preached, many got offended and left. Și totuși noi știm că în timp ce predica, mulți s-au îndepărtat de el și au plecat. And when we read that many people left in John chapter 6. Când citim în Ioan 6 că mulți oameni au plecat de la Isus. We think it is because they didn't understand the doctrine. Ne gândim că au plecat pentru că n-au înțeles doctrina.
Very often we think that people leave because there's a doctrinal difference. Noi adesea credem că oamenii pleacă pentru că este o diferență doctrinară și nu o înțeleg. That's what they say. Așa spun, așa afirmă ei. But the real reason why people left Jesus pentru care oamenii l-au părăsit pe Isus was because they were proud. A fost pentru că erau mândri. God removed the proud. Și Dumnezeu i-a îndepărtat pe cei mândri. And he does that even today. Și face Dumnezeu același lucru astăzi. I will leave in your church, verse 12. În versetul 12 spune: a humble lowly people. Voi lăsa în mijlocul tău, adică în biserica ta, un popor smerit și that mic. Is the church. Asta este biserica. If you're a humble lowly person, God will keep you in the church till the very end. Dacă ești un om smerit și mic în biserică, Dumnezeu te va păstra în ea până la sfârșit. But if you're proud of anything. Dar dacă ești mândru de orice. Proud of your holiness, proud mândru of your gifts. De sfințenia ta, de darurile tale. Proud that you got the right doctrine. Mândru că tu ai învățătura corectă. Any type of pride. Orice fel de mândrie avea. I tell you in Jesus name, one day God will remove you. Îți spun în numele Domnului Iisus că într-o zi Dumnezeu te va îndepărta. He's determined that he'll only keep a humble lowly people in the church. Dumnezeu este hotărât să-i mențină în biserică doar pe cei smeriți și mici. And then one more thing. Și încă un lucru. In the church will be people, verse 13, who don't tell any lies. În biserică spune în versetul 13 că vor rămâne oameni care nu vor minți. No deceitful tongue will be found in their mouth. Și în gura cărora nu se va găsi o limbă înșelătoare. People who got lying in their lives. Telling lies. Oameni care mint. God will remove them. Pe acești oameni Dumnezeu îi va depărta. Do you know that the first sin mentioned in the Bible is lying? Știți că primul păcat menționat în Biblie este minciuna? The very first sin. Primul păcat. Is a lie. A fost o minciună. And you know what that lie was? Și știți care a fost acea minciună? When Satan told Eve. Când Satan a înșelat-o pe Eva. It's not serious to disobey God. Și a spus că nu e un lucru grav să nu-l asculți pe Dumnezeu. That was the first lie in scripture. Asta a fost prima minciună din Biblie. It is not serious to disobey God. Că nu e un lucru grav să nu-l asculți pe Dumnezeu. You will not die. Și că nu o să mori. That was the first sin mentioned in the Bible. Acesta este primul păcat menționat în Biblie. It's a lie. O minciună. That's why Jesus said Satan is a liar. De aceea spunea Domnul Iisus că diavolul este un mincinos. What does he lie about? Dar ce minte diavolul? What is the first lie? Care a fost prima minciună? It's not serious to disobey God. Că nu e un lucru grav să-l nesocotești pe Dumnezeu. You can read a command in the New Testament. Poți citi o poruncă din Vechiul Testament. Many of you have read many of them. Și mulți dintre voi ați citit multe dintre ele. And the devil says, "Oh, that's not serious if you don't obey it." Și diavolul spune: "Oh, nu este un lucru grav dacă nu o păstrezi." That's exactly what he told Eve 6000 years ago. Exact acest lucru l-a spus diavolul Evei acum 6000 de ani. Whenever you read a command in the New Testament. Ori de câte ori tu citești o poruncă în Noul Testament. Don't listen to the lie of the devil which says it's not serious if you don't obey. Nu asculta la vocea diavolului care șoptește că nu e un lucru grav dacă o încalci. One of the prayers I've been praying is this. Una dintre rugăciunile pe care eu le fac este aceasta. Lord, before I leave this earth. Doamne, înainte ca eu să părăsesc acest pământ. I don't know how much longer I have. Nu știu cât mai am. But before I leave this earth. Dar înainte să plec de pe pământ. I want to finish obeying every single commandment in the New Testament. Vreau să împlinesc fiecare poruncă pe care tu ai lăsat-o în Noul Testament. Do you think that's a good prayer to pray? Crezi că e o rugăciune bună pe care o fac? Jesus said, "If you love me, keep my commandments." Iisus a spus, dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. We all sing songs, "Lord, I love you." Cu toții cântăm cântarea, Doamne, te iubim. How do I prove my love? Dar cum îmi dovedesc eu iubirea mea? Is it by singing songs? Cântând cântece? Is it by feeling very emotional and weeping? Trăind aceste sentimente? No. Și plângând? Nu. That can all be a deception. Asta poate fi doar o înșelăciune. Jesus said, "There's one proof that you." Love me. Iisus spune că există un singur mod în care poți dovedi că mă iubești. My commandments. Dacă veți păzi poruncile mele. I say, Lord, I really love you for what you did for me. Eu spun, Doamne, eu te iubesc pentru ce ai făcut pentru mine. And the Lord says, keep my commandments. Și Domnul spune, atunci păzește poruncile mele. I say, yes, Lord, I want to keep every single commandment you've given before I leave this earth. Eu spun, da, Doamne, vreau să împlinesc până la ultima poruncă a ta. Până plec de pe acest pământ. If you're serious about it, he'll give you opportunities. Și dacă vei fi și tu serios în această rugăciune, Dumnezeu îți va da oportunități. Why does the Lord give you enemies? De ce îngăde Dumnezeu să ai dușmani? How can you love your enemies if you don't have enemies? Pentru că nu îți poți iubi dușmanii decât având dușmani. Thank God for enemies. Slavă Domnului pentru dușmani. They help me to obey one commandment. Ei mă ajută să împlinesc o poruncă. Why does he allow people to curse you? De ce îngăde Dumnezeu oamenilor să te blesteme? So that I can bless those who curse me. Ca să poți să-i binecuvintezi pe cei care te blastă. Otherwise I'll go through life without
fulfilling one commandment. Altfel aș trece prin viață fără să împlinesc poruncile lui. Why does he allow people to persecute me? De ce îngăduie Dumnezeu unor oameni să mă persecute? So that I can obey the command which says pray for those who persecute. Ca să împlinesc porunca, roagă-te pentru cei ce te persecută. So don't pray, Lord, don't let me have any enemies. Așa că nu te rog, Doamne, nu îngădui să am dușmani. Don't let anybody persecute me. Nu lăsa pe cineva să mă persecute. Don't let anybody curse me. Nu lăsa pe cineva să mă blesteme. That will be like saying, Lord, don't give me any opportunity to obey your command. Pentru că asta este ca și cum te ruga, Doamne, nu-mi da nicio ocazie să împlinesc poruncile tale. We have a tendency to take an easy path through life. Ne avem tendința să o luăm prin viață pe calea ușoară. That's why we are not spiritually strong. De aceea nu suntem spiritual puternici. Many Christians are fat, they're not strong. Mulți creștini sunt grași, dar nu puternici. You know the difference between being fat and strong? Știți diferența dintre unul gras și unul puternic? Two people can weigh the same on a weighing scale, one is fat, the other is strong. Doi oameni pot avea aceeași greutate, unul gras, unul puternic. Because the one man went through exercise and made his fat into muscle. Pentru că unul a făcut exerciții, s-a antrenat și și-a făcut mușchi puternici. And God wants us to be strong Christians, not fat Christians. Și Dumnezeu vrea ca noi să fim creștini puternici, so, nu grași. He gives us enemies. Așa că Dumnezeu ne dă persecution. Ne dă dușmani, ne trimite persecuție, ne trimite oameni care să ne blesteme. He allows people to cheat us. Îngăduie alții să ne înșele. He allows us to go through financial loss. Îngăduie Dumnezeu să pierdem totul financiar uneori. You know, when I saw in the New Testament. Când eu am văzut în Noul Testament. That I must run away from the love of money. Ce este atunci? Am fugit de iubirea de bani. I said, Lord, deliver me from the love of money, spus, because Doamne, eliberează-mă de iubirea de bani. It is the root of all evil. Pentru că asta este rădăcina tuturor relelor. And I want to be free from all și evil. Și vreau să fiu liber de iubirea de bani. Give me enough for my needs. Dă-mi suficient cât îmi trebuie pentru nevoi. But deliver me from the love of it. Da, eliberează-mă de iubirea de bani. And you know how the Lord answered my prayer? Și știi cum a răspuns Domnul rugăciunii mele? He sometimes allowed me to lose large amounts of money. Mi-a îngăduit uneori să pierd sume mari de bani. I asked the Lord, why was that? Și apoi l-am întrebat, Doamne, de ce ai îngăduit asta? I'm just answering your prayer. Și Domnul, păi numai ți-am răspuns rugăciunii tale. You wanted to be free from the love. Ți-ai dorit să fii liber, să nu mai ai iubire de bani. And the Lord said, I want to bring you to such a place in your life. Și a spus Domnul, am vrut să te aduc la un loc în viață. That your joy will never increase when you get more money. Unde bucuria ta să nu sporească când primești bani. And your joy will never decrease when you lose money. Și bucuria ta să nu scadă atunci când pierzi bani. I said, Lord, I want that life. Și a spus Doamne, viața asta mi-o doresc. You know, it says, rejoice in the Lord. Spune Biblia să ne bucurăm în Domnul întotdeauna. Not in money, nu în bani, not in health, nu în sănătate, not in fellowship, nu în părtășie, in the Lord, ci în Domnul. Then it will be unchanging because the Lord is unchanging. Iubirea aceasta va fi neschimbătoare pentru că Domnul este neschimbător. And in order to teach me to rejoice only in the Lord. Și ca Domnul să mă învețe să mă bucur doar în El. He changes my earthly circumstances. Dumnezeu schimbă circumstanțele mele pământești. Makes me lose money. Mă face să pierd bani. Or gain money. Mă face sau uneori să câștig bani. Teaches me to rejoice not in those things but in the Lord. Și mă învață în felul ăsta să nu mă bucur în bani, ci în Dumnezeu. Gives me friends. Dumnezeu îmi dă prieteni. Gives me enemies. Îmi dă și dușmani. And teaches me not to worry about all that. Și mă învață să nu mă îngrijorez în privința lor. Rejoice in the Lord. Ci să mă bucur în Domnul. Now you understand why the Lord takes you through different circumstances. Acum înțelegi de ce Dumnezeu te trece prin diferite circumstanțe. And some of those circumstances are not very easy. Și unele dintre ele nu sunt tocmai ușoare. But the reason is this. Dar motivul este următorul. My dear brother and sister. Dragi frați și surori. God loves you so much. Dumnezeu vă iubește atât de mult. That he wants you to rejoice only in him. Încât vrea să vă bucurați doar în el. So God removes people who are proud and leaves the people who deci, are humble. Dumnezeu îndepărtează pe oamenii mândri și păstrează doar pe cei smeriți și mici. The first thing the Spirit of God teaches us is God is a loving Father. Primul lucru pe care Duhul lui Dumnezeu ne învață este că Dumnezeu e un tată iubitor. I was a very insecure Christian in my life. În viața mea eram un creștin foarte nesigur. And I was insecure because I was like an orphan. Și mă simțeam nesigur, mă simțeam ca un orfan. And when you're insecure, it's very easy to be jealous of others. Și când te simți nesigur, e foarte ușor să fii gelos pe alții. To try and compete with others. Și să încerci să intri în competiție cu alții. And to show that I'm better than others. Să le demonstrezi că ești mai bun ca ei. All these are the marks of an orphan. Și toate astea sunt semnele unui orfan. I didn't know that. Și nu știam asta. Then one day God gave me a revelation. Apoi într-o zi Domnul mi-a dat o revelație, o descoperire. More than 30 years ago. Cu mai bine de 30 de ani în urmă. From a verse that I'd never seen seriously before. Dintr-un verset pe care nu l-am luat în considerare înainte. John 17:23. Ioan 17:23. This is the only verse in the whole Bible which teaches us how much God loves us. Este singurul verset din întreaga Biblie care ne învață cât de mult ne iubește Dumnezeu. There are many verses that tell us God loves us.
Sunt multe versete care ne spune că Dumnezeu ne iubește. But how much? Dar cât de mult? You may love the poor people in the streets. Voi poate sau tu poate iubești pe săracul din stradă. You may love the suffering orphans and poor people in Somalia. Sau poate iubești pe orfanii din Somalia. Or in some place where they are poor. Oameni săraci. But you don't love them the same way you love your children. Dar totuși nu iubești pe acei oameni la fel cum îți iubești copiii tăi. You love your children in a very special way. Iubirea pentru copii este o iubire specială. It is impossible for a father to love other people like he loves his own children. Și e imposibil pentru un tată să iubească alți oameni cum își iubește copiii. And you don't have to feel guilty about it. Și nu trebuie să ne simțim vinovați. God has given us children and he expects us to love them specially. Pentru că Dumnezeu ne-a dat copii ca noi să iubim într-un mod deosebit. I'm not ashamed to say that I love my children more than I love other children in the world. Mie nu mi-e rușine să spun că îmi iubesc copiii mei mai mult decât iubesc alți copii. I don't hate the others. Nu îi urăsc pe alții. I want to love everybody in the world. Îmi doresc să iubesc pe toți din lume. But I love my children in a special way. Dar copiii mei iubesc într-un mod deosebit. More than others. Mai mult decât pe ceilalți. And every one of you parents are like that. Și toți voi părinții sunteți la fel. I want to say God is also like that. Dar vreau să vă spun că și Dumnezeu e la fel. We're like God. Noi suntem ca el. That God loves his children more than he loves all the other people. Dumnezeu își iubește copiii mai mult decât pe oricine altcineva. It's true that God so loved the world. E adevărat că Dumnezeu atât de mult a iubit lumea. But listen to this. Dar ascultați aici. John 14 and verse 21. Ioan 14 cu 21. He just said in verse 18, I will not leave you orphans. El spusese în versetul 18, n-o să vă las orfani. And when you're not an orphan, și când nu ești orfan, you know that the Father loves you, când știi că Tatăl te iubește, it says in verse 21, spune în versetul 21, if you keep my commandments, you love me, cine are poruncile mele și le păzește, acela mă iubește. And if you love me, my Father will love you. Și cine mă iubește, va fi iubit de Tatăl meu. Did you read that? Ați citit asta? Those who love me will be loved by my Father. Cine mă iubește va fi iubit de Tatăl meu. Read it again. Citiți din nou. But you say, Lord, the Bible says God loved the whole world. Dar tu vei spune, Doamne, Biblia spune că Dumnezeu iubește toată lumea. Yes. Da. I also love everybody in the world. Și eu iubesc pe toți din lume. But I love my children in a special way. Dar totuși copiii mei iubesc într-un mod deosebit. And so do you. Și așa faci și tu. God says Dumnezeu spune he loves the whole world. Că iubește lumea. God so loved the world, he gave his son. Atât de mult a iubit lumea că a dat pe singurul său fiu. If you love Jesus and keep his commandments, the Father loves you in a special way. Dar dacă tu iubești pe Isus și păzești poruncile lui, Dumnezeu te iubește într-un mod deosebit. Again, just in case you're in doubt. Din nou, numai în caz că ești în versetul 23. If you anyone loves me, he'll keep my word and my Father will love him. Dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu și Tatăl va iubi. You say, Lord, I thought you loved the whole world. Voi spune, Doamne, eu am crezut că tu iubești pe toți. Yeah, but those who love Jesus, the Father says, I love them in a special da, way. Da, dar Tatăl spune că îi iubește într-un mod deosebit pe cei care îl iubesc pe Isus. Everybody in the world is not a child of God. Nu toți cei din lume sunt copii al lui Dumnezeu. The vast majority of people are God's creation, but they're not his children. Toți cei din lume sunt creația lui Dumnezeu, dar nu sunt copiii lui Dumnezeu. As many as received Christ as their Lord and Savior, them he gave authority to be the children of God. Doar cei care l-au primit pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor au harul de a fi copii al lui Dumnezeu. So I know according to verse 21 and 23 here. Deci eu știu potrivit versetelor 21 și 23. That if I love Jesus, the Father will love me in a special way. Că dacă eu îl iubesc pe Iisus, Tatăl mă va iubi pe mine într-un mod deosebit. I am a special person to God. Pentru că eu devin cineva special pentru Dumnezeu. And when I'm a special person to God, și eu când sunt cineva special în ochii lui Dumnezeu, he protects me and cares for me in a very special way. El mă protejează și îmi poartă de grijă într-un mod deosebit. There's a verse in the book of Zechariah chapter 2. Este un verset în cartea Zaharia capitolul 2. Zechariah chapter 2 and verse 8. Cu 8. He says in verse last part of verse 8, God says, ultima parte din versetul 8 spune, he who touches you touches the apple of his eye. Că cine se atinge de voi, se atinge de lumina ochilor lui Dumnezeu sau de pupila ochilor lui Dumnezeu. You know, in our body the most sensitive part is the apple of our eye. Știți că în trupul nostru cea mai sensibilă parte este ochiul nostru? Any other part you touch it doesn't pain. Orice altă parte a trupului pe care o atingi nu simți așa de mare durere. But the apple of your eye. Însă globul ochilor tăi. Even if you touch it, it pains. Chiar dacă l-atingi, doare. It's so sensitive. E așa de sensibil. And the Lord says,
Și Domnul spune: My children are like the apple of my eye. Copiii mei sunt ca și globul ochilor mei. Nobody dare touch them. Și nimeni să nu îndrăznească să se atingă de ei. If God is your, if God is your father. Dacă Dumnezeu e tatăl tău. I want to tell you in Jesus' name, you're a very special person. În numele Domnului Iisus că ești un om special. You're not like the other people in the world. Tu nu ești ca și ceilalți din lume. You may not be educated. Poate nu ești un om educat. You may not know much of the Bible. Poate nu știi atât de mult din Biblie. You may not even think you're very spiritual. Poate nici măcar nu te gândești că ești un om spiritual. But if you love Jesus. Dar dacă îl iubești pe Iisus. You're thankful that he died for you. Și îi mulțumești că a murit pentru tine. Maybe you don't understand all this doctrine of the baptism in the Holy Spirit. Poate nu înțelegi complet doctrina botezului în Duhul Sfânt. Never mind. Nu contează asta. Most of God's children don't know much about doctrine. Cei mai mulți copii al lui Dumnezeu nu se prea pricep la doctrină. Clever people argue about doctrine. Oamenii isteți se ceartă privire la doctrină. You don't need to be clever to be a child of God. Ca să fii copil al lui Dumnezeu nu trebuie să fii un om isteț. You don't need to be a doctrinal expert to be a child of God. Nu trebuie să fii un expert în învățături ca să fii un copil al lui Dumnezeu. If you are a simple person who loves Jesus. Dacă ești un om simplu care îl iubește pe Iisus. God loves you. Dumnezeu te iubește. And you must be sure of that. Și tu trebuie să fii sigur de asta. John 17:23. Ioan 17:23 spune: The Father loves me exactly like he loved Jesus. Că Tatăl mă iubește pe mine așa cum îl iubește pe Iisus. That is the one verse in the whole Bible that teaches us how much God loves us. Singurul verset din Biblie care ne învață cât de mult ne iubește Dumnezeu. When I discovered that truth 35 years ago. Când am descoperit acest adevăr acum 35 de ani. I never heard anybody preach about it in my whole life. N-am auzit pe nimeni predicându-l în toată viața mea. I still haven't heard anybody preach about it. Și încă de atunci n-am auzit pe nimeni predicându-l. I never read it in a book. Nu am citit despre el într-o carte. How is it? Și m-am întrebat, cum este posibil? This amazing truth in the Bible, nobody talks about it. Acest adevăr cel mai uimitor din Biblie nu este tratat. It changed my life completely. Mie mi-a schimbat viața complet. I believe the greatest truth in this book is this. Eu cred că cel mai mare adevăr în această carte este aici. Not baptism in the Holy Spirit. Nu botezul Duhul Sfânt. But the Father, God the Father loves me as he loved Jesus. Ci faptul că Dumnezeu Tatăl mă iubește pe mine așa cum l-a iubit pe Domnul Iisus. That's why whatever he did for Jesus, he will do for me. De aceea orice a făcut Tatăl pentru Iisus Hristos va face pentru mine. As he cared for Jesus, he will care for me. Așa cum i-a purtat de grijă Domnul Iisus, mă va purta de grijă mie. As he helped Jesus, he'll help me. Așa cum l-a ajutat pe Iisus, mă va ajuta și pe mine. And listen to this. Și ascultați. Everything he did for Jesus, he will do for me. Tot ce a făcut pentru Iisus va face pentru mine. And for you. Și pentru tine. If you can believe that God loves you as he loved Jesus. Dacă poți să crezi că Dumnezeu te iubește pe tine cum l-a iubit pe Iisus. But I want to ask you. Dar vreau să te întreb. Do you love Jesus that you want to keep his commandments? Îl iubești tu pe Iisus și vrei să păzești poruncile lui? Those are the ones whom the Father loves in a special way. Pentru că aceștia sunt cei iubiți de Tatăl într-un mod deosebit. Those who really want to love Jesus and keep his commandments. Aceia dispuși care sunt dispuși să-l iubească pe Iisus într-un mod deosebit. I wanted to do that. Eu mi-am dorit să fac asta. And that's why God filled me with the Holy Spirit. Și de aceea Dumnezeu m-a umplut cu Duhul Sfânt. I said, Lord, I want to keep your commandments, but I don't have the power. Pentru că m-am rugat, Doamne, eu vreau să păzesc poruncile tale, dar n-am putere. I want to be a bold witness for you, but I don't have the power. Vreau să fiu un martor îndrăzneț al tău, dar nu am putere. So I went to God not with a theology of the baptism. Așa că m-am dus la Dumnezeu nu cu o teologie a botezului Duhul Sfânt. I went to God from a sense of need. Și m-am dus la Dumnezeu disperat în nevoie. And I've discovered through the years. Și am descoperit de-a lungul anilor. So many groups this side that side who argue different things about the baptism in the Holy Spirit. Că atâtea grupuri se ceartă între ele cu privire la botezul cu Duhul Sfânt. I don't have much respect for either of them. Și nu am mare respect pentru niciunul dintre ei. But I've seen that simple people. Dar am descoperit că oamenii simpli. Who have a sense of need in their life. Care simt nevoia disperată în viața lor. Who cannot explain these doctrines. Oameni care nu sunt în stare să explice multe doctrine. Who don't spend their time arguing about these doctrines. Și care nu-și petrec timpul certându-se asupra învățăturilor. But come to the Lord and say, Oh God, I need power to live for you. Dar vin simplu la Dumnezeu. O, Doamne, am nevoie de putere de la tine. I need power to be a bold witness for you. Am nevoie să fiu martor îndrăznesc pentru tine. Without any understanding of doctrine. Fără să înțeleg aceste doctrine. God fills them with the Holy Spirit. Văd că acești oameni sunt umpluți de Dumnezeu cu Duhul Sfânt. Today theologians argue about this verse and that verse and the other verse. Teologii care se ceartă asupra unor versete. Do you know that
No book of the New Testament was written for nearly 20-25 years after the day of Pentecost. Știți că nicio carte din Noul Testament n-a fost scrisă până după 25 de ani după Pentecost? The first letters of Paul were written about 25 years after the day of Pentecost. Prima epistolă lui Pavel a fost scrisă cam 25 de ani după ziua cincizecimii. How did people get filled with the Holy Spirit in those 25 years? Și câți oameni fuseseră umpluți cu Duhul Sfânt acei 25 de ani? And even after Paul wrote the letters, very few people had copies of them. Și chiar după ce Pavel a scris epistola, foarte puțin aveau copii după ea. By the end of the first century, there were very few people who even had the New Testament. Până la sfârșitul primului secol, foarte puțini aveau aceste epistole lui Pavel. For hundreds of years, nobody had a printed Bible. Și sute de ani, oamenii n-au avut o Biblie tipărită. Today we have the luxury of concordance and different versions and Greek and Hebrew. We can check so many things. Astăzi ne permitem luxul de a avea concordanțe și avea traduceri în greacă, în ebraică. And with all that study, do you think we have spiritual people? Și cu toate aceste studii, totuși credeți că avem oameni spirituali? We have scholars. Avem intelectuali. But there were spiritual people all through the centuries. Dar au fost totuși de-a lungul secolelor oameni spirituali. With who didn't know so much of theology. Care n-au cunoscut foarte multă teologie. Because they loved Jesus. Dar îl iubeau pe Domnul Iisus. And the Spirit of God told them, God is your Father. Și Duhul lui Dumnezeu îi învăța că Dumnezeu vă este Tată. He loves you as He loved Jesus. Și vă iubește așa cum l-a iubit pe Iisus. So that's a great truth. Acesta este un mare adevăr. Jesus didn't say this to everybody. Iisus n-a spus aceste cuvinte oricui. John 17 is only for his disciples. Ioan 17 este doar pentru ucenicii lui. Listen to verse 9. Ascultați la versetul 9. John 17:9. I am not praying for the world, but for those whom you gave me. Nu mă rog pentru lume, ci pentru aceia pe care mi-ai dat tu. Some people think it's a very spiritual thing to pray for the world. Unii oameni cred că e un lucru foarte spiritual să te rogi pentru toată lumea. Jesus said, I don't ask on behalf of the world. Dar Iisus spunea, nu mă rog pentru cei din lume. Have you ever read that? Ai citit vreodată asta? That Jesus doesn't pray for the world? Că Iisus nu s-a rugat pentru lume. He prays for his disciples. S-a rugat pentru ucenicii lui. In Hebrews 7:25. În Evrei 7:25. He says he lives 24 hours to make intercession for us. Spune că Iisus 24 de ore pe zi face acolo mijlocire la Tatăl pentru noi. I want to surprise you. Vreau să vă surprind. Jesus is not praying for the world. Iisus nu se roagă pentru lume. You can try to be super spiritual and pray for the world. Tu poți fi un om super spiritual și să te rogi pentru lume. I'd like to follow Jesus. Dar eu vreau să-l urmez pe Iisus. He's praying for me, I know that. El se roagă pentru mine, știu asta. If you're a child of God, he's praying for you. Dacă tu ești un copil al lui Dumnezeu, Iisus se roagă pentru tine. He's your advocate at the right hand of the Father. El este avocatul tău la dreapta lui Dumnezeu. Whatever your doctrine of the Holy Spirit may be. Oricare ar fi doctrina sau credința ta privind botezul cu Duhul Sfânt. I knew God as my Father before I knew anything about the baptism in the Holy Spirit. Eu l-am cunoscut pe Dumnezeu ca Tată înainte ca să știu orice despre botezul cu Duhul Sfânt. Do you know God is your Father? Îl cunoști tu pe Dumnezeu ca Tată? That's the main thing. Acesta este cel mai important lucru. The Holy Spirit comes and tells you, Abba, Father. Când Duhul Sfânt vine și spune Ava, adică Tată. In English, the translation of that would be Daddy. În engleză traducerea corectă este Tăticule. It's a very intimate word. Un cuvânt foarte intim. That's why I do not pray to God saying, Oh God. De aceea eu când mă rog nu spun, Oh Dumnezeule. We can pray like that, that is correct. Ne putem și așa ruga, este corect. But 99% of the time when I pray, I say, Daddy, Father. Dar 99% din cazuri când mă rog spun, Tăticule, Tată. I want to ask you, my brothers and sisters. Vreau să vă întreb, frați și surori. Tell me one thing. Spuneți-mi un lucru. When you pray. Când vă rugați. When you kneel down by your bed and pray. Când îngenunchiați lângă patul vostru și vă rugați. What do you say first? Care sunt primele cuvinte pe care le rostiți? Do you say, Oh God? Oh, Dumnezeule, Doamne. Do you say, Oh Daddy? Sau, Oh Tăticule. That will tell me what is in your heart. Asta îmi spune ce este în inima ta. I think most Christians don't know God as their father. Eu cred că cei mai mulți credincioși nu-l cunosc pe Dumnezeu ca tată. They're like a child whose father lives in some far country 10,000 kilometers away. Cei mai mulți sunt ca niște copii a căror tată trăiește departe, mii de kilometri. Mommy tells him. Și mami spune copilului. You got a father. Tu ai un tată. Where is he? Dar unde e el? Mommy says he's far away, he's 10,000 kilometers away. Și mami spune, e la mii de kilometri distanță. He's in another country. Într-o altă țară. He sends you some money now and then. O să-ți trimită niște bani din când în când. But can I see him? Dar aș putea să-l văd. No, I can't see him, but he's there. Nu-l poți vedea de acolo. He loves you. Te iubește. This is how many people know God as their father. Așa-l cunosc mulți oameni pe Dumnezeu ca tată.
We should not know him like that. Dar nu așa ar trebui să-l cunoaștem. I want to know him as a father who's here with me. Eu vreau să-l cunosc pe Dumnezeu ca un tată care este lângă mine. That was the secret of Jesus' life. Acesta a fost secretul vieții Domnului Isus. And if you want to walk as Jesus walked, și dacă tu vrei să trăiești cum a trăit Isus, the foundation of your house, fundația casei tale, must be knowing God as your father. Trebuie să fie cunoștința faptului că Dumnezeu ți-e tată. That he loves you as he loved Jesus. Și te iubește așa cum l-a iubit pe Isus. That he will care for you as he cared for Jesus. Și va purta de grijă ție așa cum i-a purtat lui Isus. Jesus said in John 16. Isus spunea în Ioan 16. You know, earlier on many of his disciples, we saw that earlier, offended and left. Mai înainte doar mulți ucenici ai lui l-au părăsit, s-au supărat. And then there were 12 left. Și au mai rămas doar 12. And he said there are 12 of you, but even one of you is a devil. Și totuși Isus le spune că din cei 12, unul din voi e un diavol. There were only 11. Deci au rămas doar 11. They were with him. Erau cu el. But then Jesus said in John 16:32. Dar apoi în Ioan 16:32 Iisus spune. John 16:32. The time is now coming when even the 11 of you will leave me. Dar spune Iisus că vine vremea când fiecare va fi risipit și mă veți părăsi. You will all go to your own home. Fiecare veți merge la casele voastre. You 11 are with me now. Voi 11 sunteți cu mine acum. He was saying that at the last supper around the table. Iisus spunea aceasta la ultima cină, cea de taină. Yeah, you have stuck my meat through so many years. Voi care ați stat cu mine alături atâția ani. A time is soon coming. Dar vine vremea în curând. When even you will run away in fear. Când până și voi veți fugi de frică. And that happened in the Garden of Gethsemane. Și lucrul ăsta s-a întâmplat în grădina Ghetsimani. You will all leave me and you'll all go to your home. Toți mă veți părăsi și veți pleca la casele voastre. Listen to this verse 32. Dar ascultați. You will leave me alone. Și pe mine mă veți lăsa singur. Have you ever experienced Christians leaving you and leaving you alone? Ai experimentat o situație în care creștinii, cei din jur, te-au lăsat singur, singurel? Can you face that? Poți recunoaște asta? What if everybody in your church left you? Dar dacă toți cei din biserică te-ar părăsi? And you're alone. Și ai rămâne singur. How would you feel? Cum te-ai simți? So many people get so offended when somebody just rejects them, one or two people reject them. Unii oameni se simt ofensați când doar unul sau doi îi părăsesc, sau îi resping. Some preacher, somebody comes up to them and says, I don't like your message. Sau când vine cineva la un predicator și îi spune, nu mi-a plăcut predica ta. They get all insecure. Predicatorul devine așa de nesigur. Here Jesus says, you will all leave me. Dar iată-l aici pe Domnul Iisus care spune, toți mă veți părăsi. Leave me alone. Și o să mă lăsați singur. But, dar, I am not alone. Dar spune Domnul, nu sunt singur. I can never be alone. Nu pot fi singur vreodată. Because my father is with me. Căci Tatăl este cu mine. I want you to remember that. Vreau să vă amintiți acest lucru. If you want to walk as Jesus walked, you dacă vrei să trăiești ca Domnul Iisus, you must know the truth of this verse. Trebuie să cunoști adevărul acestui verset. Jesus never cared whether people were with him or not. Lui Iisus nu i-a păsat niciodată dacă oamenii erau sau nu împrejurul lui. Most Christians always want to have somebody on my side. Cei mai mulți creștini vor întotdeauna să aibă pe cineva la dreapta lor. Even preachers and pastors. Chiar și pastorii și predicatorii. They want to find out who in this church is on my side. Vor să afle care din biserică de partea lui. If there is a conflict, who will support me? Și dacă ar fi o neînțelegere, un conflict, care o să fie de partea mea? Brother, you're an orphan. Frate, te comporți ca un orfan. Why are you looking for people to support you? De ce cauți susținerea oamenilor? Can you follow Jesus? Nu ești tu în stare să-L urmezi pe Iisus? He said, let everybody leave me. Dacă El a spus că tot l-a părăsit și totuși n-a rămas singur. I know my father. Pentru că știa că Tatăl Său. And I want to say to you, it's not only Jesus who can say that. Că nu doar Domnul Iisus poate face această afirmație. If your conscience is clear. Dacă tu ai o conștiință curată. If there is no known sin in your life. Dacă nu ai în viața ta păcat conștient. There may be many unknown sins. Sau poate păcate conștiente. That all of us have. Acum fiecare dintre noi avem păcate de care nu suntem conștienți. If there is no known sin. Dar dacă ai în viața ta, dacă nu ai în viața ta păcat de care să fii conștient. Everything you know you have confessed. Adică dacă tot păcatul pe care îl știi l-ai mărturisit în viața ta. And you are always seeking to humble yourself. Și întotdeauna cauți să te smerești. Never to go up but to go down. Niciodată să nu mergi în sus, doar să te smerești în jos. I want to tell you that you can say the same thing that Jesus said. Vreau să spun că tu poți să rostești același lucru ca Domnul Iisus. You can leave me but I will not be alone. Mă puteți părăsi toți că eu tot nu voi rămâne singur. You must really seek with all your heart
to know God like that. Trebuie să căutați cu toată inima să-l cunoașteți pe Dumnezeu în felul acesta. Then nothing will be able to shake you in this world. Și atunci nimic nu va mai fi în stare să vă cutremure în lumea aceasta. The days that are coming in this world in future are going to be terrible days for Christians. Zilele care ne așteaptă în viitor vor fi zile de groază pentru noi. Many things are already happening where multe lucruri deja se întâmplă în lume. Where it becomes more and more difficult to be a Christian. Și devine din ce în ce mai strâns și mai greu să devii creștin adevărat. I'll tell you this honestly. Vă spun sincer. The most important preparation for the future. Cea mai importantă pregătire pe care trebuie să o facem pentru viitorul care ne așteaptă. Is not to study charts of the tribulation and the antichrist and all that. Nu este să studiem încercarea sau necazul cel mare care ne așteaptă. Not even to know all the details about the second coming. Nici măcar să știm toate detaliile când va fi a doua venire. Not to find out whether the rapture is going to take place before the tribulation or after the tribulation. Nici măcar să știm dacă răpirea va avea loc înainte sau după necazul cel mare. I believe with all my heart that the church will go through the 7 years of tribulation. Cred din toată inima mea că biserica trebuie să treacă întâi prin cei 7 ani de necaz. And then Jesus will come. Și apoi Iisus va veni și o va răpi. There is no secret coming. Nu va fi nicio răpire secretă. I know 95% of Christians believe that. Știu că 95% dintre creștini cred invers. I studied the Bible for 50 years and I never found one verse that teaches that. Eu studiez Biblia de peste 50 de ani și n-am găsit niciun verset care să susțină că Iisus va veni înainte de necazul cel mare. Everything in the Bible says the church will go through the tribulation. Întreaga Biblie spune că biserica trebuie să treacă prin necazul cel mare. When Christ comes, it'll be the light, the lightning in the sky that și venirea lui Hristos va fi ca un fulger în cer și toată lumea o va vedea. But it doesn't matter whether you agree with me or not. Dar nu mă interesează dacă ești de acord cu mine sau nu. You must know God as your father. Tu trebuie să-l cunoști pe Dumnezeu ca tată. That is the thing that will make you secure. Lucrul acesta îți va da siguranță. Whatever may happen. Orice ar veni. My father in heaven loves me as he loved Jesus. Știu că tatăl meu din cer mă iubește așa cum l-a iubit pe Iisus. And I realized. Și mi-am dat seama. That if any problem I face in my life. Oricare ar fi necazul care mă așteaptă în viață. It may take me by surprise. Poate mă va lua prin surprindere necazul. But it doesn't take my father. Dar nu-l poate lua pe Dumnezeu prin surprindere. No. He knew about it before. El știa tatăl meu de acest necaz and înainte. He allowed it to come when I was ready for it. Și Dumnezeu a îngăduit să cadă necazul peste mine atunci când See, sunt pregătit. As a servant of God, I've faced many different trials in my life. Ca și slujitor al lui Dumnezeu, am avut de-a face cu multe încercări în viață. Particularly when you serve God, the devil's angry with you. Mai ales când îl slujești pe Dumnezeu, diavolul e mânios pe tine. And Jesus said, și Iisus spunea, the time is coming when people may even kill you. Că vine vremea când oamenii te vor omorî. They will drag you to the court. Când vor târî în fața instanțelor. Religious people will drag you to the court. Când oamenii religioși te vor târî în fața instanțelor de judecată. They drag me to the court in India. They drag me to the court. Și pe mine m-au târât în fața instanțelor de judecată. But God did not allow that to happen. Until I was ready for it. Dar Dumnezeu nu a permis acest lucru să se întâmple în viața mea până la momentul când am fost pregătit pentru asta. They dragged Jesus to court. Și pe Iisus l-au dus la judecată. But he was not insecure. El nu s-a simțit nesigur. And whatever may happen to you. Orice ți s-ar întâmpla. You will not be insecure if you know God is your father. Dacă îl cunoști pe Dumnezeu ca tată al tău, nu te vei simți nesigur. That is the greatest preparation for the future. Asta este cea mai mare pregătire pentru viitor. You know, when times are difficult financially, când timpurile sunt foarte grele din punct de vedere financiar, things can go wrong, când lucrurile merg din rău mai rău, there are people who ask, what shall I do when my business is all sunt failing? Sunt oameni care întreabă, ce să fac când tot businessul meu s-a dus de râpă? I'll tell you what. Vă spun eu ce. You must know God as your father. Trebuie și atunci să-l cunoști pe Dumnezeu ca tată. What about when sickness comes into my home, dar into my family? Dar ce să fac când dă boala peste familia mea și în casa my mea? My children are sick and they're not healed. Când copiii mei se îmbolnăvesc și nu se mai vindecă. You need to know God as your father. Și atunci trebuie să știi pe Dumnezeu ca tată. When people reject you. Când oamenii te resping. You need to know God as your father. Trebuie să știi că Dumnezeu ți-e tată. That is the answer to everything. Acesta este răspunsul la toate întrebările. Jesus came to earth to reveal God as a father. Iisus a venit pe pământ să ne-l descopere pe Dumnezeu ca tată. In the old covenant there was a veil and God was on the other side of the veil in the tabernacle. În Vechiul Testament în acel cort exista o perdea și Dumnezeu era ascuns dincolo. And nobody knew what God was like. Și nimeni nu știa cum arată Dumnezeu. And the Pharisees who had never seen God. Și fariseii nu l-au văzut niciodată pe Dumnezeu. They portrayed God like a strict judge. Și îl imaginau pe Dumnezeu ca un judecător sever. Or a policeman. Sau un polițist. He's always coming with his flashing lights behind. Care vine întotdeauna cu sirenele după ei.
God is not like that. Dar Dumnezeu nu era așa. You know what Jesus did? Știi ce a făcut Isus? He opened that screen and said, "Look inside." El a deschis, a tras la o parte acea perdea și a spus, "Priviți înăuntru." It's not a judge or a policeman there. Dumnezeu nu este un polițist. It's a loving father. Ci este un tată iubitor. And I feel that many, many Christians have never seen that. Și eu simt că mulți creștini încă nu și-au dat seama de acest lucru. They are orphans. Și sunt orfani. But when I saw that, dar când am văzut eu asta, 16-17 years after being born again. La vreo 16-17 ani după ce am fost născut din nou. That's one of the results of the Holy Spirit filling me. Asta a fost unul dintre rezultatele faptului că Duhul Sfânt m-a umplut. One of the first things. Unul dintre primele semne. I knew God as a loving father. Că l-am cunoscut pe Dumnezeu ca tată iubitor. Till then I knew him as a father 10,000 kilometers away. Până atunci știam pe Dumnezeu ca un tată la distanță, la vreo 10,000 de kilometri. Now I saw him near me. Dar atunci mi-am dat seama că Dumnezeu e un tată care stă lângă mine. When I prayed I could say father. Și când m-am rugat, am putut să spun tată. I hope all of you will know him like that. Sper că toți îl veți cunoaște așa. Then I realized. Apoi mi-am dat seama. That he will care for me. Că Dumnezeu va avea grijă de mine. That he knows the problem that's coming. Că el știe problema care mă așteaptă. Next year. Anul viitor. I don't know. Eu nu cunosc. But God knows what the devil is planning to do to me next year. Dar Dumnezeu știe ce are diavolul în plan să-mi facă anul viitor. And if it's too much for me. Și dacă va fi prea mult pentru mine. God will say to the devil. Dumnezeu va spune diavolului. You cannot send that into his life. Nu poți trimite asta în viața lui. You know that in the book of Job. Știți că în cartea lui Iov. The devil said something. Diavolul a spus ceva. He told God about Job. El a spus lui Dumnezeu despre Iov. Job chapter 1. Iov capitolul 1. Verse 10. Cu 10. This is one of those truths that the devil accidentally said, which is a blessing to us. Unul dintre lucrurile pe care diavolul din greșeală le-a zis și a ajuns să fie o binecuvântare pentru noi. He said you made three hedges around Job. Spune diavolul că i-a făcut Dumnezeu trei ziduri în jurul lui Iov. You put a hedge about him. Unul în jurul lui Iov ca and persoană. You put a hedge about his house and unul family. În jurul familiei lui Iov. And then you put a hedge around all his possessions. Și apoi un gard în jurul tuturor poseselor lui Iov. And Job was not a born again child of God. Și Iov nu era un copil născut din nou al lui Dumnezeu. He was not even under the old covenant, before the old covenant. Nu era nici măcar sub vechiul legământ pe care a venit mai târziu. But he was a God-fearing man. Dar Iov era un om temător de Dumnezeu. And even he had these three hedges. Și chiar și el beneficia de aceste trei garduri. So I believe I have three hedges around me. Deci cred că și eu sunt protejat de trei garduri la trei niveluri. One around me. Unul în jurul meu. One around my wife and children. Meu, a soției și a copiilor. And one around my bank account, house, property, everything. Și unul în jurul conturilor mele, a casei mele și tot ce am. I believe God's interested in my house and my property. Eu cred că Dumnezeu vrea să-mi protejeze casa și banii. And my bank account. Și conturile. God has got a hedge around it. Pentru că Dumnezeu a trasat un gard de protecție în jurul and lor. What I see in the book of Job is. Și ce văd eu în cartea lui Iov este. No devil or demon can come through that hedge unless God opens it and says, "Okay, you can go in." Că diavolul nu poate trece acel gard de protecție doar dacă Dumnezeu îngăduie să-l deschidă. So when God opened that first hedge. Deci când Dumnezeu a deschis în viața lui Iov primul gard. The devil could go in. Diavolul a putut pătrunde. And God opened the second hedge. Și Dumnezeu apoi a deschis al doilea gard. The outer two hedges. Cele două din afară. So God, the devil could destroy all of Job's și diavolul a putut intra și să-i distrugă proprietatea lui Iov. And he killed his children. Să-i omoare copiii. He could have killed Job's wife. Putea să omoare și pe soția lui Iov. But he didn't kill Job's wife because. Dar nu a omorât-o. He said she is more useful to me alive. Pentru că diavolul a știu că nevasta lui Iov e mai folositoare pentru el decât moartă. Vine. I can use her to keep on nagging her husband. Și o pot folosi ca să își bată soțul la cap tot timpul. That's a terrible thing if God keeps the devil keeps a person alive just to nag. Un lucru groaznic când Dumnezeu ține în viață pe cineva în jurul tău numai ca să te chinuiască. Otherwise God gave him permission to kill her. Altfel Dumnezeu i-a dat permisiunea diavolului să o omoare. And then finally God opened the third hedge. Și în cele din urmă Dumnezeu deschide și al treilea gard. Okay, now you can touch his body. Ca diavolul se poate atinge de trupul lui Iov. Cannot kill him. Dar i-a spus până la un punct n-ai voie să-l omori. Now we are in a much better position than Job. Acum noi suntem într-o poziție mult mai favorabilă decât a lui Iov. It's a wonderful thing to know that I can never be tempted beyond my ability. Este un lucru minunat să știu că nu pot fi ispitit dincolo de abilitățile și puterile mele. 1 Corinteni 10:13. Before a temptation comes to me. Înainte ca o ispită să fie îndreptată spre God mine. Weighs it. Dumnezeu o cântărește. Is that something Zach can handle? Oare poate Zach să facă față ei? No. Nu. God stops it. Dumnezeu o oprește. Maybe after 2-3 years. Poate după 2-3 ani. Ah,
Now Zach has become strong. Oh, acum fratele Zach s-a mai întărit. Now let it come. Lăsați să vină peste el încercarea. So when God sends a strong temptation into you. Și când Dumnezeu trimite o încercare mai puternică în viața ta. Don't ever say, "Oh, this is too much for me." Nu spune, "Oh, asta e prea mult pentru mine." Do you ever say about any trial in your life? Ți s-a întâmplat să spui în viața ta despre vreo încercare? This is too much for me. Prea mult? No, never say that. Niciodată să nu spui asta. Because of the promise that God will never allow you to be tested beyond your ability. Pentru că Dumnezeu a promis că niciodată nu o să fii încercat peste puterile tale. Even temptations that you have in relation to your children. Chiar ispitele care le ai în relație cu copiii tăi. Don't say this is too much for me. Nu spune că e prea mult pentru tine. Or financial difficulties. Sau probleme financiare. Or sicknesses. Sau de boală. If you're a child of God, dacă tu ești un copil al lui Dumnezeu, your desire is to please Him. Dorința ta va fi să-i faci pe placul lui. I can tell you in Jesus' name. Vă pot spune în numele Domnului Isus. God will never, never, never allow you to be tested beyond your ability. Dumnezeu niciodată, niciodată, dar niciodată nu va îngădui să fiți încercați peste puterile voastre. Have you noticed the different times in Jesus' life when the devil tried to kill him? Ați observat de câte ori a încercat diavolul să-l omoare pe Domnul Isus în timpul vieții sale? Preaching in the synagogue. Când el predica în sinagogă. And they got so angry with him. Oamenii s-au supărat atât de tare pe el. When he started preaching. Și când el când a început să predice. Very happy with him. La începutul predicii oamenii erau fericiți că sunt acolo, acolo. Before he finished his sermon. Dar înainte să predice Iisus să termine predica. Synagogue was angry with him. Toată sinagoga era mânioasă pe el. I tell you, when you preach like Jesus, a lot of people will be angry with you. Atunci când vei predica ca și Iisus, toată lumea va fi mânioasă pe tine. I was preaching in one large Pentecostal conference. M-au chemat la o conferință pentecostală foarte mare și am predicat acolo. They invited me for 3 days. M-au invitat 3 zile. After 2 days, they stopped me. După 2 zile m-au oprit. They said, "We don't want to hear you." Și au spus, "Nu vrem să te mai auzim." They said, "Okay." Am spus, "Bine." If I preach more, your judgment will be more. Dacă predic mai mult, mai mult o să mă judecați. So I'll keep quiet. Adică mai mult veți fi voi judecați. Așa că am tăcut. I sat quietly. Și am stat să. But in Jesus' case, it was worse. They didn't even allow him to finish one sermon. Dar în cazul Domnului Iisus era și mai rău. Lui nu i-au îngăduit nici măcar să încheie o predică. Caught him and took him to a cliff to throw him down. Și l-au luat și l-au dus pe o stâncă să-l arunce de acolo. That was the devil trying to kill him. Acesta era diavolul care încerca să-l omoare. They couldn't kill him. Dar n-au putut să-l omoare. He just walked out of there. Spune că acolo el a umblat, a plecat de acolo în mijlocul lor. I don't know how that happened. Nu mi închipui cum s-a întâmplat. Can you imagine 200 people taking you somewhere to kill you? Îți imaginezi 200 de oameni să te ia pe sus, să te ducă pe o stâncă, să te arunce de acolo? God can do amazing things for you. Dar Dumnezeu poate face lucruri uimitoare pentru tine. I meditate on these things because I am meditat la acest lucru. Because I say, Lord, if I face such a situation, I know you love me too in the same way. M-am gândit, Doamne, dacă o să ajung și eu în astfel de situație, știu că mă vei iubi la fel. If 200 people take me and try to kill me. Dacă 200 de oameni o să mă iau pe sus să mă arunce de undeva, știu că tu mă poți salva și de acolo. And if that is not God's time. Dacă nu va fi timpul lui Dumnezeu. I'll walk out like Jesus. Voi pleca dintre ei ca și Isus. Just like it says in Luke chapter 4. Exact cum spune în Luca 4. Verse 30. Cu 30. He just walked out. Că a ieșit din mijlocul lor, a plecat dintre ei. I've thought about that. M-am gândit la asta. How can 200 people take you somewhere and you walk out? Cum e posibil ca 200 de oameni să te ducă într-un loc și tu să pleci din mijlocul lor așa? They wanted to throw him over a cliff. Spune că l-au dus și au vrut să-l arunce de pe o stâncă. And I think some of them must have been discussing. Și cred că pe drumul dintre ei vorbeau între ei. There are 3 cliffs here. Sunt 3 stânci. Shall I throw him over this one? Să-l aruncăm de pe unul, de pe stânca 1, pe stânca 2 sau de pe stânca 3. You know how people are, they get into an argument. Și știți cum sunt oamenii când se apucă la ceartă. And while this argument was going on. Și în timp ce ei se certau de pe care stâncă să-l arunce. Jesus just walked away. Iisus a plecat dintre ei. By the time they decided this is the cliff. Și până să se hotărească ei de pe care stâncă să-l arunce. Jesus is not there. Iisus nu mai era. De unde să-l ia? What wonderful things God can do. Ce lucruri minunate poate face Dumnezeu. He loves you as he loved Jesus. Pentru că te iubește și pe tine cum l-a iubit pe Domnul Isus. I've seen some amazing things in my life. Eu am văzut niște lucruri uimitoare în viața mea. How God has delivered me. Din care Dumnezeu m-a scăpat. How Herod soldiers came to kill him when he was a baby. Țineți minte cum Irod a trimis soldații să-l omoare în Betleem. And by the time they had gone, came he had gone. Și până să ajung acolo, Iisus dispăruse, plecase. Once the devil tried to kill Jesus in a boat with a storm. Odată diavolul a încercat să-l omoare pe Iisus când era într-o barcă printr-o furtună. Woke up and stilled the storm. Dar el s-a trezit și a liniștit furtuna. It was always written they could not catch him because his time had not yet come. Și întotdeauna scrie că nu l-au putut prinde pentru că nu-i sosise ceasul, timpul. I want to ask all of you. Vreau să vă întreb pe toți. Are you afraid of death? Vă e frică de moarte?
We're not supposed to be. Nu ar trebui să ne fie frică God de moarte. Is your father. Pentru că Dumnezeu e Tatăl nostru. God loves you as he loved Jesus. Și Dumnezeu te iubește pe tine așa cum l-a iubit pe Iisus. And you really want to do his will. Și tu trebuie să faci, dacă vrei să faci voia lui. I can give you a promise. Îți pot promite un lucru. You will not die before the time comes. Nu vei muri înainte de momentul când ți-e scris. No cancer. Niciun cancer. No road accident. Niciun accident. Nothing. Nimic. Can kill you before God's time. Nimic nu te poate omorî înainte de timpul stabilit de Dumnezeu. Don't live in fear of death. Nu trăi în teamă de moarte. Don't ever live in fear of death. Nu niciodată să nu-ți fie frică de moarte. That's one test of whether you know God as your father. Acesta este un test să știi dacă Dumnezeu te încrezi în el ca tată sau nu. That's the foundation of our life. Aceasta este baza, fundația vieții noastre. If the foundation is strong, the whole building will be strong. Dacă fundația e puternică, toată clădirea va fi tare. On that foundation. Pe acea fundație. I've taken a long time talking about the foundation. Și am vorbit foarte mult despre fundație până acum. Deci ea trebuie să fie puternică. Pentru că pe această fundație zidim primul etaj. Și primul etaj pe care îl construim este umblarea mea personală cu Dumnezeu. Nu are nimic de a face cu ceilalți. Doar umblarea mea personală cu Dumnezeu. Unde eu trebuie să-mi păstrez o conștiință curată. The Apostle Paul said in Acts 24. În Fapte 24, Apostolul Pavel spune. Acts 24 and verse 16. Fapte 24 cu 16. I do my best to maintain always a blameless conscience before God and before men. De aceea mă silesc să am întotdeauna un cuget curat înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor. To walk as Jesus walked. A trăi cum a trăit Iisus. Like I said the other day. Cum spuneam ieri. Means to be perfect according to the light I have. Înseamnă să fii perfect conform luminii pe care o ai la momentul respectiv. If you are just a newly born again believer, dacă ești un credincios născut din nou, de curând, your light is very little. Lumina pe care o ai este foarte mică. That's all. You got to be faithful with that. Dar trebuie să fii credincios în lumina, în măsura luminii pe care o ai. I've been a believer 54 years. Eu sunt un credincios de 54 de ani. God's given me much more light on what is sin. Și Dumnezeu mi-a dat o lumină mai mare în ceea ce înseamnă păcatul. I see a lot of things as sin which you don't see. Eu văd multe lucruri că sunt păcat pe care de care tu nu crezi că sunt păcat. That's why I cannot judge you. De aceea eu nu te pot judeca pe tine. You know, this is the thing that helped me. Acesta este lucrul care m-a ajutat pe mine. Stop judging other people. Să mă oprez din a mai judeca pe alții. A student in the 10th grade. Un elev de clasa 10-a. Maybe studying calculus in mathematics. Poate studiază la un nivel mai înalt matematică, calculele. He doesn't look down at his younger brother in the 2nd grade. El nu se uită așa de sus în jos la fratele lui de clasa 2-a. Hey, you don't know calculus. Și spune: "Hei, tu abar n-ai să calculezi." That's stupid. Ar fi o prostie. I learned something. Am învățat un lucru. That each of us are in a different class. Că fiecare dintre noi suntem la într-o altă clasă. Some are in the kindergarten. Unii sunt la grădiniță. Some are in the first grade, second alții sunt grade. În clasa 1-a, 2-a. Some are in the 10th grade. Alții în clasa 10-a. Some in the 12th. Alții într-a 12-a. Some are doing graduate studies. Alții au terminat. Spiritually. Spiritual vorbim acum. So one cannot judge the other. Deci unul nu-l poate judeca pe celălalt. Don't judge your wife. Nu se judeca soția. She may be in another class. Poate este într-o altă clasă. Don't say what I see a sin, you must see a sin. Nu spune ceea ce e păcat pentru mine trebuie să fie și pentru tine. That is the foolishness of believers. Este o nebunie a unora. Don't judge your husband. Nu judeca soțul. Because some things you see as sin, he may not yet pentru see as sin. Pentru că ceea ce tu vezi ca fiind păcat, poate el nu-și dă seama că e It's păcat. Not always sure that the husband is ahead of the wife. Nu întotdeauna e sigur că soțul e capul femeii. I think some wives may be ahead of their husbands. De unor se întâmplă că femeia e capul bărbatului. I think Priscilla was ahead of Aquila. Priscilla, eu cred că era capul lui Aquila. And Timothy's mother, Eunice, was ahead of her husband. Și mama lui Timotei, Eunice, era capul familiei. Each of us is in a different level. Fiecare dintre noi este la un anumit nivel. Even two elders in a church can be at different levels. Până și doi păstori într-o biserică pot fi la nivele diferite. One must not judge the other. Deci unul nu trebuie să-l judece pe celălalt. If a 10th grade student, dacă un elev de a 10-a says to a 2nd grade student, spune unuia de a doua. You are foolish, you don't know this. Tu ești un prost, nu știi nimic. Who is the fool? Cine e prost? The 10th grade student. Cel de a 10-a. For expecting a 2nd grade student to know as much as him. Pentru că se așteaptă ca ăsta de a doua să știe ca el de a 10. But that is the folly of so many Christians. Însă asta este nebunia multor creștini. They think everybody has got the same light they ei have. Ei închipuie că toți sunt la nivelul lor și au lumina lor. If I see it as sin, they say you must see it as păi dacă sin. Eu văd un lucru că e păcat, toată lumea trebuie să-l vadă că e păcat. Wrong. Greșit. We are in different levels. Toți avem diferite nivele de percepție. Story,
Deci în primul etaj is keep your conscience clear according to what you know is sin. Este să-ți păstrezi conștiința ta curată pentru ceea ce știi tu că e păcat. Vezi tu că e păcat. Next year your conscience will be more sensitive. Anul viitor conștiința ta va fi mai sensibilă. That's how we become more and more sensitive. Și în felul acesta devenim din ce în ce mai atenți și mai sensibili. I compare our conscience to a weighing machine. Eu compar conștiința noastră cu o mașină de cusut. A weighing machine that crashed that doesn't work. Care nu merge. That's how we are when we are unconverted. Așa suntem noi când nu suntem convertiți. You put one ton on it and the needle doesn't even move. Poți să pui ca și un cântar, îmi cer scuze. Poți să pui o tonă pe acest cântar stricat că acel ac nu va merge. It's broken. E stricat. Then we are born again. Apoi suntem născuți din nou. Suddenly our conscience becomes alive. Și deodată conștiința noastră capătă lumină. It's not perfect. Nu e perfectă. But it's begun to be alive. Dar primește lumină. Now when I put one ton on it, it's moving a little bit. Acum când pun o tonă pe cântarul acesta care altădată era stricat, se mișcă. We are born again. Suntem născuți din nou. But it must not remain like that. Dar nu trebuie să rămână la stadiul as acesta. As we walk with the Lord, pe măsură ce înaintăm pe calea Domnului, conscience becomes more and more sensitive. Conștiința mea devine din ce în ce mai curată și mai now, sensibilă. 100 kilos the needle is moving. Acum dacă pun 100 de kilograme doar pe cântar se mișcă acolo. I begin to walk with the Lord. Când continui să umblu cu Domnul. With 1 kilo the needle is moving. Doar dacă pun 1 kilogram se mișcă acolo. Wow, the weighing machine is getting better and better. Iată că acest cântar al nostru devine din ce în ce mai bun și mai sensibil. With 10 grams it is moving. Ajung până acolo că dacă pun 10 grame simte imediat și sare acolo. Is your conscience getting better and better? Conștiința ta devine ea din ce în ce mai bună. Are you seeing certain things as sin today that you did not see as sin one year ago? Vezi tu astăzi niște lucruri în viața ta că sunt păcat pe care anul trecut nu le considerai păcat? Is your conscience convicting you of some things which never convicted you two years ago? Te convinge, te acuză conștiința ta de un lucru de care nu te-a acuzat înainte? That is how we walk in Jesus' footsteps. În felul acesta trebuie să călcăm pe urmele Domnului Isus. That is how we press on to perfection. Doar în felul acesta înaintăm spre perfecțiune. Paul said, I'm not yet perfect. Pavel spune, eu nu sunt încă perfect. My conscience is not as perfect as Jesus. Conștiința mea nu este așa de perfectă ca lui Isus. But I'm pressing on. Dar eu înaintez. I'm not looking back. Nu mă uit înapoi. I'm forgetting the things that are behind. Uit lucrurile din spate. That means I'm not congratulating myself saying, oh, I progressed so much. Înseamnă că nu mă laud singur, nu mă congratulez spunând, no, oh, ce mult ai făcut. I'm thinking of how much more I have to go. Nu, ci mă uit înainte, mă uit cât drum mai am. I've seen in my own life. Am văzut eu în viața mea. Of so many things God shows me today as sin which I never knew one year ago. Lucruri mi arată Dumnezeu anul acesta că sunt păcat care de anul trecut nu-mi dădeau seama că sunt păcat. Sau acum 5 ani. That's how I know that I'm progressing. În felul acesta mi-am dat seama că progresez. Don't think your spiritual progress is by how much you know of the Bible. Nu-ți închipui că progresul tău spiritual constă în cât de mult cunoști tu Biblia. The devil knows the Bible better than all of us. Biblia este cunoscută de diavol mai bine decât noi toți. But it does not make him spiritual. Dar asta nu-l face pe el deloc spiritual. And that will not make you spiritual. Și nici pe tine nu te va face spiritual. Don't be proud that you know the Bible. Să nu fii mândru pentru că știi Biblia. Is your conscience becoming more and more sensitive? Și ce contează este conștiința ta să fie din ce în ce mai sensibilă. If your conscience is not becoming more sensitive, something is wrong in your Christian life. Dacă conștiința ta nu devine din ce în ce mai sensibilă, ceva este neregulă în viața ta. Don't worry if you're defeated still. Nu contează dacă ești înfrânt încă. That's like a third grade student saying there are many things in mathematics I don't know. Este ca și cum un elev de clasa a treia ar spune sunt atâtea lucruri în matematică pe care nu le înțeleg. It doesn't matter, brother. Nu contează, frate. Are you better than you were last year? Ești tu mai bun decât erai anul trecut? Maybe your relationship with your wife is not perfect yet. Poate relația ta cu soția nu e perfectă încă. Or with your husband. Sau cu soțul tău. I only want to ask you one thing. Vreau doar să spun o întrebare. Is it better than it was last year? Este relația ta mai bună decât era anul is trecut? Is it much better than it was 2 years ago? E mult mai bună decât era acum 2 ani? Praise the Lord, you're going in the right direction. Slavă Domnului că înseamnă că ești pe calea cea bună. If you're more wholehearted, it can go quicker. Cu cât ești mai devotat, cu atât poți să înaintezi mai repede. But never slide back. Dar niciodată să nu dai înapoi. The path of the righteous is like the bright light that the sunlight that gets brighter and brighter. Calea neprihănirii este ca o cale pe care soarele răsare din ce în ce mai tare. That's how we must progress. Așa trebuie să înaintăm noi. So that is the first story. Deci ăsta este primul nivel, primul etaj. Always seek to keep our conscience. Unde noi căutăm fiecare individual să ne păstrăm conștiința curată. And that means as soon as I'm aware of something wrong. Și înseamnă că de îndată ce conștiința îmi spune că am greșit în ceva, confess it immediately. De îndată trebuie să mi-o mărturisesc Domnului. To God and to men.
lui Dumnezeu și omului. I don't have to confess my private sins to men. Păcatele mele individuale, private, nu trebuie să le mărturisesc omului. Some people teach that. Unii oameni învață acest lucru. It's a false doctrine that we have to confess. Este o învățătură falsă că noi trebuie să ne mărturisim păcatele altora. We have to confess our private sins to people. Păcatele particulare să le mărturisim altora. That's a psychological teaching. Este o învățătură psihologică. But the Bible says we confess our sin to God. Biblia spune să ne mărturisim păcatele lui Dumnezeu. But if you have hurt somebody, dar dacă tu ai făcut rău cuiva, then you must ask his forgiveness too. Trebuie să mergi la el să-i ceri iertare. You know, Jesus said when you come to pray, Iisus spunea că atunci când venim să ne rugăm, there you remember that you've hurt somebody, și dacă acolo ne amintim că am făcut rău cuiva, don't give your offering. Spune să nu-ți aduci jertfă. Stop praying. Oprește-te din rugăciune. Ridică-te. Go to that person. Du-te la acel om. Make a phone call. Dă-i un telefon. And say, și spune-i, I'm sorry for the way I spoke to you. Îmi pare rău cum am, pentru că am vorbit cum am vorbit cu tine. Then come and pray. Apoi întoarce-te și roagă-te. There are many prayers God does not hear. Sunt multe rugăciuni pe care Dumnezeu nu le ascultă. Because something is not settled. Pentru că ceva nu este în regulă acolo. You know, Jesus made statements like this. Știți că Iisus a făcut afirmații de genul. If there is a mountain in your way. Dacă este un munte înaintea ta. A mountain means some big obstacle that is preventing you from going on with God. Muntele ăsta este un obstacol enorm care te împiedică să ai o relație cu Dumnezeu. Some big obstacle that's hindering you from accomplishing the will of God in your life. Un obstacol atât de mare care te împiedică să îndeplinești voia lui Dumnezeu în viața ta. It's a mountain. Un munte. And you say, oh, God is stopping me from going. Și tu spui, Doamne, asta e un munte, nu pot trece de el. God's not stopping you. Dumnezeu nu te oprește. The devil's put that mountain in. Diavolul a pus muntele la înaintea ta. Jesus said, get it out of the way. Iisus spune, dă-l la o parte. Command that mountain to leave in Jesus' name. Poruncește muntelui să dispară. You know that verse, Mark 11:24. Știți acest verset din Marcu 10 cu 24? Sorry, Mark 11:23. Marc 11 cu 23. Whoever says to this mountain be taken up and cast into the sea and does not doubt in his heart, it's going to happen. It'll be granted. Oricine va zice muntelui. 23. Yes. Ridică-te și aruncă-te în mare și dacă nu se va îndoi în inima lui, ci va crede, se va face lucrul acela. Have you experienced that any time in your life? Ai avut o experiență aceasta vreodată în viața ta? I have experienced it many times. Eu am avut-o de multe ori. I don't mean a physical mountain. Nu vreau să spun că am dat un munte fizic la o parte. I don't need to get a physical mountain. Nici n-am nevoie de așa ceva. Because I can go around it. Pentru că pot să mă duc prin jur. But I'm talking about some other type of obstacle that God puts in, that the devil puts in my way. Dar eu vorbesc despre acele obstacole care îmi sunt în cale. To prevent me from doing the will of God. Care mă împiedică să fac voia lui Dumnezeu. I remember one of the first times the devil did that. Mi-amintesc una dintre primele dăți când diavolul a făcut asta. When God called me to serve him. Când Dumnezeu m-a chemat să-l slujesc. And I put in my resignation to the Navy saying I want to leave. Și când mi-am înaintat demisia conducătorilor mei din marină. I knew the naval rule. Știam regulile de armată. That if you have been trained as a cadet for 6 years. Timp de 6 ani m-a antrenat să ca și cadet. You cannot leave for 20 years. Și 20 de ani erai legat cu de ei prin contract. Here I had just finished about 3 years. Și eu numai ce terminasem vreo 3 ani. I was saying I want to leave. Și deja spuneam că vreau să plec. And I knew that in the history of the Indian Navy they had never let any cadet entry. Și știam că în istoria marinei indiene nu se întâmplase ca cineva să primească permisiunea să plece. And when I asked for release they said no. Și când am cerut să fiu eliberat, au spus nu. It was a mountain. Era ca un munte, imposibil de trecut. And many believers said. Și mulți creștini au spus. God hasn't called you. Dumnezeu înseamnă că nu te-a chemat. See, otherwise why is you are not able to go through? Că dacă te-ar fi chemat, te-ar fi ajutat să treci. So I went to the Lord. Așa că eu m-am dus înaintea Domnului. I said, Lord, what does this mean? Și am spus, Doamne, ce se întâmplă? The Lord said, what did Moses do when Pharaoh said I won't let you go? Domnul mi-a răspuns, ce a făcut Moise atunci când faraon i-a spus că nu o lasă să plece? Now I know what to do. Atunci am știut ce trebuie go să fac. Go back again. Să mă duc din nou. So I applied again. Așa că am înaintat din nou demisia și mi-au respins. I applied again. Din nou. There's a mountain. Și era un munte. I prayed. Și m-am rugat. In Jesus name, this got out of the way. În numele Domnului Iisus, dă-te la o parte, munte. And after 2 years, și după 2 ani. I was the only case in the history of the Indian Navy that s-a întâmplat că am fost singurul caz din istoria marinei indiene care mi s-a permis să plec după doar 5 ani. That assured me something when I started my ministry. Și asta mi-a dat o siguranță atunci când am început lucrarea. It was like God telling me. Pentru că era ca și cum Dumnezeu mi-ar fi spus. I will move mountains out of your way. Am mutat un munte din calea ta. If you honor me.
pentru că m-ai onorat. Put me first in your life. Pune-mă primul în viața ta. I want to say to all of you in Jesus' name. Și vreau să vă spun tuturor în numele Domnului. If there's some obstacle in your way. Dacă există vreun obstacol în drumul tău. In your home. Acasă. In your office. La birou. In your business. În business. In something you want to do for God and there's an obstacle. Și este ceva în calea lucrării tale pentru Dumnezeu. Don't just sit back and say, "Oh, God has stopped me." Nu te așeza și spune: "Oh, Doamne, nu pot să trec." Kneel down. Nu, genunchează, roagă-te. Say, "Lord, in Jesus' name, I'm moving that mountain out." Și spune: "Doamne, numele Domnului Iisus, mută acel munte." But dar before you do that, înainte să faci asta. Verse 25. Versetul 25. Forgive others. Iartă-i pe alții. That's the only thing he said. Acesta este singurul lucru care îl spune. Why is that mountain still there? De ce este muntele încă înaintea ta? I'll tell some of you sitting here today. Vă spun unora care stați și mă ascultați azi. There is somebody you have not forgiven. Este cineva pe care nu l-ai iertat. You're angry with somebody. Ești mânios pe cineva. You're upset with someone. Ești supărat pe cineva. You try to cover it up. Încerci tu cumva să o acoperi. With a smile and all that. Cu un zâmbet. But you have not forgiven that person. Dar este cineva pe care tu nu l-ai iertat. You need to forgive that person. Și trebuie să-l ierți. And if you've had a wrong attitude, you need to go to that person and say, "I'm sorry, please forgive me." Și dacă te-ai comportat nepotrivit cu el, trebuie să duci să-și ceri iertare, să-i spui: "Iartă-mă." Make sure your heart is absolutely clear. Și asigură-te că inima ta e absolut curată. This is something I have been very strict about in my own life. Este un lucru la care am ținut cu mare strictețe în toată viața mea. If I feel I've hurt anybody in the world. Dacă mi-am dat seama că am rănit pe cineva, oricine în lume. Not because of my preaching. Nu datorită predicii mele. My preaching hurts so many people. I can't do anything. Eu prin predica mea rănesc pe mulți oameni. That is God's word that hurts. Dar acesta e cuvântul lui Dumnezeu care atinge. I personally have hurt somebody by my foolishness. Eu personal, datorită prostiei mele, poate am rănit pe cineva. I will go to that person and say, "I'm sorry for getting angry." Mă duc la el și îi spun: "Iartă-mă că m-am mâniat pe tine." Have you done that? Ați făcut voi asta? I hope you can stand before God today. Sper că astăzi să vă puteți ridica înaintea Domnului. I have forgiven everybody. Și să mărturisiți: "I-am iertat pe toți." And I have asked forgiveness from everyone. Și mi-am cerut iertare de la toți. Keep your conscience clear. Păstrați-vă conștiința voastră curată întotdeauna. And that's how we build the first story. Și în felul acesta vom zidi primul nivel. Then we build the second floor. Apoi al doilea nivel. The second floor, we saw the foundation, we've seen the first story. Am văzut care este fundația, am văzut care este primul etaj. The second floor is our family life. Al doilea etaj este viața noastră de familie. Husband and wife. Soț și soție. Children. Copii. That's before we go to ministry and church. Înainte să mergem să lucrăm în biserică. Ministry and church is third story. Lucrarea de biserică este al treilea etaj. Before that we've got to build the first story. În primul rând trebuie să zidim primul etaj. The second story. Și al doilea. Where I have a good relationship with my marriage partner. Trebuie ca să am o relație bună de căsătorie cu soțul sau soția. Husband and wife, we seek to be one. Soțul și soția trebuie să fie una. And if anything comes in between, we immediately apologize and set it right. Și dacă intervine ceva între ei, de îndată trebuie să-și ceară iertare și să îndrepte lucrul. You know, Ephesians 4:26 says. Efeseni 4:26 spune. Don't let the sun set on your anger. Să n-apună soarele pe mânia ta. Because if you do that, the devil will get an opportunity. Verse 27. Pentru că în 27 spune că dacă veți face așa, diavolul va profita de această that ocazie. That is the main verse I give to newly married couples. Acesta este versetul pe care îl prezint eu tinerilor căsătoriți. And to all husbands and wives here, I say this. Și vouă tuturor soților și soțiilor vă spun asta. Don't go to bed with unforgiven attitudes towards each other. Nu vă culcați cu atitudine nepotrivită unul față celălalt. Maybe there are some areas where you don't agree. Poate sunt anumite aspecte asupra cărora nu vă înțelegeți întru totul. That's okay, it may take 6 months to agree. E ok, poate durează 6 luni să vă înțelegeți. During those 6 months, dar în timpul celor 6 luni până vă puneți de acord, till you come to agreement, până ajungeți la o înțelegere, live in peace. Trăiți în pace unul cu celălalt. Without fighting. Fără ceartă. I tell newly married couples. Eu le spun cuplurilor căsătorite de curând. In every marriage there will be tension. Că în fiecare căsătorie vor fi there tensiuni. Is no marriage without tension. Nu există familie în care să nu existe because tensiuni. We are two imperfect people. Pentru că e familia formată din doi oameni imperfecți. And it's like two rough stones. Și sunt ca două pietre neșlefuite. Rub each other. Care au așa we feel exactly like a rough stone. Pietre care au colțuri neșlefuite. We are both rough stones. Amândoi suntem pietre neșlefuite, soțul și soția. And so we must forgive one another every night before we go to bed. Ne iertăm unul pe altul în fiecare seară înainte să ne culcăm. Don't let the sun set
with some anger still in your heart. Nu lăsa să apună soarele peste mânie din în inima ta. Agreement, as I said, may take 6 months. Cum am spus, să ajungi la o înțelegere totală poate durează 6 luni. One year. Sau un an. That's another point. Asta este o altă idee. Anger we must eliminate every day. Dar mânia trebuie eliminată în fiecare zi. That means you husband and wife must not go to bed with I won't talk to you. Asta înseamnă că soțul și soția nu trebuie să se culce cu ideea aceasta. N-am să vorbesc cu tine. We're not going to talk to each other. Sau n-o să vorbim unul cu altul. Never. Niciodată. Never means never. Și niciodată înseamnă niciodată. And I'm so delighted. Mă bucur așa de mult. When one brother, more than one brother. Când mai mulți frați. In our church, whose marriage I conducted. În biserica mea, a căror căsătorii le-am condus. Have come to me. Au venit la mine. And said, brother, it's been 20 years since we got married. Și mi-au spus așa, frate, de 20 de ani sunt căsătorii. You conducted our marriage 20 years ago. Dumneavoastră ați încheiat căsătoria noastră acum 20 in de ani. In the church. În biserica noastră. And you told us. Și ne-ați spus. Never go to bed with out settling matters. Niciodată să nu mergem la culcare fără să ne fie înțeles. He said, brother Zach, I want to say to you. Frate Zach, vreau să vă spun, spuneau ei. 20 years. În 20 de ani. We have never gone to bed without settling. Niciodată nu s-a întâmplat să mergem să ne culcăm certați. We had tensions. Am avut tensiuni. We asked forgiveness from one another. Dar ne-am cerut iertare unul de la celălalt. I said that's wonderful. Și am spus minunat. That's more wonderful than raising the dead. Asta este mai minunat decât dacă ai învia un mort. Do you have that testimony? Poți tu să ai o astfel de mărturie în casa ta? I'm not saying you never get angry. Nu să spui că nu te enerva niciodată. I'm saying do you make sure it's forgiveness is asked before you go to bed. Eu spun doar să te asiguri că ai primit iertare înainte să te culci. That's what I'm saying. Asta spun. I'm not setting an impossible standard saying never get angry. Eu nu așez un standard imposibil să pretind că nimeni nu se va mânia vreodată. That may take you 20 years to get there. Poate va dura 20 de ani să ajungi la punctul în care suntem mai mâni. It took me a long time, I'll tell you. Mie mi-a luat mulți ani de zile ca să nu mai mă mâni. I got there. Am ajuns la acest punct. După mulți ani. But let it take time. Dar nu contează, make sure that you go to bed without anger. Dar la început asigură-te că nu te culci mânios. That's easy. Ușor. It just means to ask forgiveness. Un singur lucru trebuie să faci, să-și ceri iertare. Now, you know, like we teach children A B C D. Așa cum înveți pe copii ABC. I will teach all of you how to ask forgiveness. Am să vă învăț pe toți cum să cereți iertare. Don't say like this. Nu spune așa. If I have hurt you, please forgive me. Dacă te-am iertat cumva, iartă-mă. Dacă te-am ofensat cumva, you know the meaning of that. Știi ce înseamnă asta? I don't think I've hurt you. Nu prea cred că ți-am făcut rău. But if you are stupid enough to think I hurt you, dacă okay, tu așa forgive ești de redus să crezi că ți-am făcut rău, iartă-mă. That's not the way to ask forgiveness. Nu așa se cere iertare. Leave out the if. If, ștergeți dacă, ștergeți acel dacă. Say. Și spune. Darling, I'm sorry. Dragă, îmi pare rău. That was my mistake. A fost greșeala mea. Please forgive me. Te rog să mă ierți. Tell me how I can set it right. Spune-mi cum pot să îndrept lucrul ăsta. Shall I say it again? Să mă repet. Darling, dragă, I'm sorry. Îmi pare rău. That was my mistake. A fost greșeala mea. Please forgive me. Te rog, iartă-mă. Tell me how I can set it right. Spune-mi cum pot să îndrept lucrurile. Just a few words. Doar câteva cuvinte. But I'll tell you. Dar vă spun. It's so difficult for those words to come out of our mouth. E așa de greu să rostim cuvintele astea din gură. Force it. Da, forțează-te. Force it to come out of your mouth. Obligă-te să ți le scoți din gură. And drive the devil out of your home. Și alungă-l pe diavol din casa ta. Everybody here. Toți de aici. I don't care what your belief on the Holy Spirit is. Nu știu ce ați crezut până acum că este la Duhul Sfânt. Let your faith, let your doctrine of forgiveness be right. Fie ca doctrina iertării să fie corectă pentru tine. You'll be able to bring up your children in a godly way. În felul acesta copiii tăi vor crește ca niște copii credincioși. Why does the devil try to separate a husband and wife? De ce încearcă diavolul să separe soțul și soția? So that he can come through that gap and attack your children. Ca să pătrundă prin acea gaură între soț și soție și să atace copiii. Maybe both of you are strong enough to fight the devil. Poate că soțul, soția sunt puternici, se pot lupta cu diavolul. Children are not. Dar poate copiii că nu sunt, poate că ei nu sunt. He wants to get at your children. Deci diavolul vrea să ajungă la copii. Why did he separate Adam and Eve? De ce a separat diavolul pe Adam și Eva? So that he could get at Cain and make him a murderer. Ca să ajungă la Cain și să-l facă un criminal. I tell you, the devil wants your children. Vă spun, diavolul vrea copiii voștri. Protect your children. Protejați-vă copiii.
by staying together as husband and wife. Rămânând uniți ca soț și soție. And when some gap comes, close it immediately. Și ori de câte ori apare o gaură între voi, acoperiți-o imediat. Ask forgiveness from one another. Cereți-vă iertare unul altora. And like I said earlier, și așa cum spuneam mai don't devreme, judge your partner by your standard. Nu judeca partenerul tău după standardele tale. She may be at a lower class. Ea poate fi la o clasă inferioară. So don't despise her. Deci nu o disprețui. Something she does may be sin for you, but not sin for her. Unele lucruri pe care le face pot fi păcat pentru tine, dar poate ea nu le percepe ca fiind păcat. Many people don't understand that. Mulți oameni nu sunt în stare să percepă asta. You see, if something is sin, it's sin for everybody. Ei cred că dacă ceva e păcat pentru ei, e păcat pentru toți. Nu. No. Nu. I'll show you a verse if you want some understanding of that. Am să vă arăt un verset. Romans chapter 4. Romani 4. Verse 15. Cu 15. Romans 4:15, the last part. Ultima parte. Where there is no law, neither is there violation of the law. Nu, unde nu este lege, acolo nu este nici călcare de lege. Where there is no law, there is no violation. Unde nu este lege, nu este nici încălcare a legii. You know, here you have to drive on the right side of the road. Vedeți, în România trebuie să conducem pe partea dreaptă a drumului. Supposing there's country where it says you can drive anywhere you like. Să presupunem că ar fi o țară unde spune la noi poți circula pe unde vrei. You drive on the left side, there's no violation. Dacă circul pe stânga, nu e nicio problemă. You drive in the middle, there's no violation. Dacă mergi pe mijlocul drumului, nu e nicio problemă. When is there a violation? Când există o încălcare a legii? When there is a law. Când există o lege. If there is no law, dacă n-ar fi lege, there is no violation. N-ar fi nicio încălcare, n-ai avea ce să încalci. It depends on a person. God says my law depends on your understanding. Deci Dumnezeu spune că legea lui depinde de înțelegerea ta. And maybe some law is not yet written in your wife's heart. Și poate vreo lege n-a fost scrisă încă pe inima soției tale. It's written in your heart already. Deși poate e scrisă pe inima ta deja. You know it's wrong. Și tu știi că nu e bine. But she doesn't yet know it's wrong. Dar ea nu-și dă seama încă de asta. She's in a lower class. Pentru că este într-o clasă inferioară. You've studied multiplication. Tu ai calculat înmulțirea. But she has only studied addition. Dar ea este doar la adunare. She's in a lower class. Este într-o clasă inferioară. So she gets multiplication wrong, that's not serious. Așa că dacă ea greșește la înmulțire, nu e grav, pentru că n-a ajuns acolo. You get multiplication wrong, it's serious. Dar dacă tu greșești la înmulțire, e ceva grav. Pentru că sunteți în clase diferite. It is this understanding that delivered me from judging other people. Când am înțeles acest lucru, m-a eliberat de a mai judeca pe alții. Where there is no law, there is no violation. Unde nu este lege, nu este încălcare de lege. And I always say, și întotdeauna spun, maybe that person doesn't know. Poate că acel om nu-și dă seama. In our church, în biserica noastră, most of our sisters veil their heads. Cele mai multe surori își acoperă capul. Sometimes people come and sit there and they don't veil their heads. Dar sunt uneori oameni care vin și femeile nu își acoperă capul. I say before God, I never judge them. Și vă spun înaintea Domnului că niciodată nu le judec. I don't even go to them after the meeting and say, hey, sister, you should veil your head. Nici măcar nu mă duc vreodată după întâlnire să-i spun, hey, soră, nu ți-ai pus acoperământul pe cap. I say, where there is no law, there's no violation. Pentru că eu spun unde nu-i lege, nu-i încălcare de lege. Maybe she hasn't understood it. Poate că ea nu percepe așa. So how can I judge her? Deci cum să pot eu să o judec? For me it's a sin. Pentru mine e un for păcat. My wife it would be a pentru sin, soția mea ar fi but un păcat. For her. Dar nu pentru ea. Some people feel women should not wear any jewelry. Unii oameni gândesc că femeile nu trebuie să poarte good bijuterii. My wife and I feel like that. Și eu și soția mea credem la but fel. Here's another sister in our church who wears jewelry. Dar poate este o soție, o soră în biserica I noastră care poartă bijuterii. Do not judge her. Dar eu nu o judec. Because I say she may be in a lower class. Poate că ea este într-o clasă she inferioară. Doesn't understand. Și încă nu înțelege. I don't even look down on her. Nici măcar nu mă uit de sus la ea. Can a 10-year-old boy look down on his 5-year-old brother? Oare poate un copil din clasa de 10 ani să se uite de sus în jos la but un de 5 ani? So many sisters. Dar sunt atâtea surori. Who look down on others. Care se uită așa de sus la altele. She's like this. Oh, uită pe asta. It'll never go well with you. Niciodată nu va merge bine dacă faci așa. Don't judge. Să nu judeci. Don't judge each other in the home. Să nu vă judecați nici acasă unul pe altul. And when we are like that, și când vom fi așa, our home can be little foretaste of heaven. Atunci casa noastră va fi un colț de rai. I had four sons. Eu am patru băieți. And the greatest longing I had, my wife and I. Cea mai mare dorință a mea și a soției mele. Was that all four sons of mine. A fost ca toți cei patru băieți. Will taste heaven in our home. Să guste cerul, un colț de rai în casa mea. Not just hear us preaching about heaven. Nu doar să mă audă predicând bine. But they will taste the peace and the joy. Ci să simtă în casa noastră bucurie și pace.
Even if we didn't have much money, that's chiar dacă n-am avut mulți bani, nu conta. Maybe we couldn't buy so many things for them. Nu ne permiteam prea multe lucruri să cumpărăm. Other rich parents could buy for their children. Lucruri pe care alții bogați cumpărau copiilor lor. But that's not, we were not interested. Dar nici măcar nu ne interesa. But that we can have the atmosphere of heaven. Eu doream în casa mea să fie atmosfera cerească. That is how each of us must build that second floor. Și în felul acesta fiecare dintre noi trebuie să ne zidim al doilea nivel. Jesus wants you to walk as he walked in your home. Iisus vrea să trăiți așa cum a trăit el în casa voastră. That is the best way to bring up your children. Acesta este cel mai bun mod în care îți poți crește copiii. Drag them to church and drag them back. Îi poți târî la biserică. But if you don't live together properly at home, dar dacă soțul și soția nu trăiesc așa cum trebuie acasă, they're not going to follow the Lord. Copiii nu îl vor urma pe Domnul. And take time to instruct them in the things of God. Și fă-ți timp să înveți legile lui Dumnezeu. So many fathers are so lazy. Atâția tați sunt leneși. They don't spend time to instruct their children. Nu-și fac timp să-și învețe copiii căile Domnului. And they wonder later on why are they going astray. Și se miră mai târziu de ce s-a depărtat copilul meu de calea Domnului. How much time did you spend instructing them? Întrebare, cât timp ți-ai petrecut cu copilul tău învățându-l căile Domnului? You got them good clothes. I-ai cumpărat haine bune. You got them good food. Mâncare bună. Gave them good education. Le-ai dus la o școală bună. Gave them a lot of money. I-ai dat bani mulți. But the most important thing you didn't do. Dar cel mai important lucru tu nu l-ai făcut. You didn't instruct them in the ways of the Lord. Nu ți-ai făcut timp să-l înveți căile Domnului. You allowed them to sit and watch all these useless things on television. Și le-ai lăsat să se uite ore întregi la televizor la lucruri nefolositoare. Și când vor crește, se vor îndepărta. Și o să te miri, ce să mai faci? You fed them poison every day on television for so long. Păi tu care i-ai dat să mănânce o travă în fiecare zi prin televizor. There is still hope. Dar totuși este speranță. I've said to many parents whose children are wayward. Am spus multor părinți a căror copii au luat razna. I want to tell you in Jesus name, you can bring your children back to the Lord. Vă spun în numele Domnului Isus că puteți să aduceți pe copiii voștri înapoi. I don't know if there are people sitting here whose children are wayward. Nu știu dacă sunt oameni aici a căror copii s-au îndepărtat. I want to tell you. Vreau să vă spun. Your children can come back to the Lord. Copiii voștri se pot întoarce înapoi la Domnul. God is on your side against the devil. Dumnezeu este de partea voastră în lupta împotriva diavolului. But you have to do something. Dar trebuie să faceți un lucru. You and your wife must kneel down and pray. Tu și soția ta trebuie să îngenunchiați împreună every în rugăciune. În fiecare zi. Just a few minutes. Câteva minute. Pray for your children by name. Rugați-vă în numele Domnului Iisus pentru copilul vostru. Lord, bring them back. Doamne, adu-l înapoi. Forgive us for our mistake. Doamne, iartă-ne că am bring greșit. Them back. Adu-l înapoi. Work in their life. Lucrează în viața lor. Give them a road accident. Doamne, dacă e nevoie, implică-i într-un accident. Break their legs. Rupe-le picioarele dacă trebuie. When I tell people to pray like that. Când le spune oamenilor să se roage așa? Oh, no, brother. Nu, frate, asta how nu. Can, how to break their legs? Cum să le rupă Domnul picioarele? You mean you'd rather they go to hell? Vrei să spui că ai preferat să-ți vezi copiii în iad? You prefer they go to hell than they have their legs broken? Ai preferat să-i vezi în iad decât fără picioare? I told my children that. Eu așa am învățat pe copiii mei. If I hear that any le-am spus of you, așa. If I hear that any of you are living for the world and the devil. Dacă o să aud vreodată că vreunul dintre voi trăiește pentru diavol și God pentru will hear my prayer. Ascultați cum am să mă rog. I will pray you'll have a road accident. O să mă rog să aveți un accident. Not to kill you. Nu să vă omoare. To break your legs and you lie down in the hospital. Să vă rupă picioarele și să vă treziți într-un spital. I don't want any of my children glorifying the devil on this earth. Eu nu-mi doresc ca vreun copil de-al meu să trăiască pentru diavolul pe God acest pământ. God didn't give me children to glorify the devil. Mie Dumnezeu mi-a dat copii pentru el, nu să-l glorifice pe diavol. Are you a serious father? Ești tu un tată serios? Do you love your children enough to pray for them? Dacă îți iubești copiii, trebuie să te rogi pentru ei. Build that second story. Zidește al doilea nivel. Then on top of that, apoi, deasupra lui, we can have our ministry. Este lucrarea noastră. And that's where we need to seek for the gifts of the Holy Spirit. Și acolo trebuie să căutăm darurile Duhului Sfânt. So many people are against seeking for the gifts of the Holy Spirit. Atâția sunt oameni care se împotrivesc căutării Duhului Sfânt. Do you think you can serve God with your own ability? Crezi tu că poți să-L slujești pe Dumnezeu doar cu puterile tale? Everything you do will be like Ishmael. Tot ce vei face va fi ca Ishmael. Abraham lifted up Ishmael and said, "Oh God, accept this." Avram l-a ridicat pe Ismael și a spus, "Oh, Doamne, acceptă-l." God said no. Dar Dumnezeu i-a spus nu. That is what you did with your own strength. Pentru că pe Ismael l-ai născut prin puterea ta. You know that what we do with our own ability, God's not going to accept. Știți că ceea ce facem prin puterile noastre, Dumnezeu respinge. That is why we need to seek for the baptism in the Holy Spirit and fire. De aceea trebuie să căutăm botezul Duhul Sfânt și cu foc. If you don't like that name, call it by whatever. Dacă nu-ți place să-l numești așa, numește-l cum vrei. But seek God for power. Dar caută puterea lui Dumnezeu. The trouble with a lot of Christians is problema multor creștini este they don't have power. Că nu au putere. That's why we have so many boring sermons in de aceea auzim atâtea predici care ne plictisesc.
That's why so much of ministry is ineffective. De aceea multe lucrări sunt total ineficiente. That's why so many churches are cold. De aceea multe biserici sunt reci. There's no fire. Și nu-i foc. We need a fire in our churches. Avem nevoie de foc în bisericile noastre. The fire must begin in the pulpit. Dar focul trebuie să înceapă de la amvon. And that fire must never go down. Și focul ăsta nu trebuie să se stingă. It must get more and more. Și trebuie să facă din ce în ce mai mare. It must grow more and more as you grow older. Trebuie să crească din ce în ce pe măsură tu ce te înaintezi în vârstă. Fire must burn in us. Și trebuie să ardă în noi. And we must ask God for more and more revelation on his word. Și cerem lui Dumnezeu din ce în ce mai multă revelație din cuvântul lui. Brothers and sisters. Frați și surori. Do you know that in the new covenant men and women can prophesy? Știți că în Noul Testament bărbatul și femeia pot proroci? Acts 2:17 says I'll pour out my spirit on all flesh. Fapte 2:17 voi turna Duhul meu peste orice făptură. Your sons and your daughters will prophesy. Și fiii și fiicele voastre vor proroci. It's not only for men. Nu doar bărbați. Sons and daughters will prophesy. Fiii și fiicele voastre vor proroci. The only thing God does not allow a woman to do. Singurul lucru pe care Dumnezeu nu îl permite unei femei să-l facă. With authority in the church. Este să învețe cu autoritate în biserică. To be a prophet. That's forbidden. E interzis unei femei să fie un proroc. To be an elder or a pastor, that's forbidden. Este interzis ca o femeie să fie presbitere sau pastor. But she can prophesy. Dar o femeie poate proroci. Like it says in 1 Corinthians 14:3. Așa cum spune în Corinteni. To encourage. Ca să încurajeze. To build up. Să zidească. To challenge. Să provoace. And that does not have to be in the church. Și lucrul acesta nu trebuie neapărat să se întâmple în biserică. Do you have to prophesy only in the church? Trebuie oare tu să prorocești doar în biserică? I may prophesy in the church, but most of my prophesying is in my emails to people. Eu poate prorocesc în biserică, dar de cele mai multe ori eu prorocesc prin e-mailurile care le trimit oamenilor. Do you write emails? Voi scrieți e-mailuri? Have you ever thought of writing a word of encouragement there? Te-ai gândit vreodată când trimiți un e-mail să scrii un e-mail de încurajare unui om? Or a word of challenge? Sau un cuvânt prin care să-l provoci pe un om? To encourage somebody, to build somebody up? Să-l încurajezi, să-l zidești pe unul. Okay, you don't use emails. Sau poate nu folosiți e-mail. You use cell phones? Dar folosiți telefoanele mobile? Have you ever prophesied on a cell phone? Ați prorocit vreodată la telefon? Why you have a great lust to stand up in the church and prophesy? De ce toți vă doriți numai să veniți aici la amvon să prorociți? Why not prophesy on the cell phone you're speaking every day? De ce să nu suni pe cineva și să-l întărești? When you seek to prophesy in the church you're seeking honor for yourself. Când tu cauți să predici doar în biserică, tu cauți onoare și doar pentru tine. You want everybody to think so much about you. Vrei ca ceilalți să te remarce pe tine. There's a lot of honor seeking. Acesta este căutarea slavei de șarte. Why not do these things in secret? De ce să nu faci aceste lucruri în secret? When you're speaking on the cell phone. Când vorbești tu la telefon. When somebody comes to visit you in your home. Sau când cineva vine să te viziteze acasă. So many people gossip and backbite about all types of things. Când unul începe și bârfește și mușcă pe unul și pe altul. Instead of that. În loc să bârfești tu cu el. Why don't you brothers and sisters who have no gift of speaking prophesy to each other? De ce în loc să bârfiți fraților nu prorociți, nu vorbiți unii cu alții așa? It's something very simple. E foarte simplu. God spoke to you something when you read his word. Dacă atunci când ai citit Biblia, Dumnezeu ți-a vorbit într-un pasaj. Și vine cineva să te viziteze. Sau vorbești la telefon. And say, sister. Și spui soră. I want to share something with you. Vreau să-ți arăt ceva. Blessed my heart. Ceva ce mi-a binecuvântat inima. I think it'll bless you too. Și cred că asta te va binecuvânta și pe tine. Share it. Împărtășește, mărturisește. God's sons and daughters must prophesy. Fii și fiicele lui Dumnezeu vor proroci. That's how we build the church. În felul acesta vom zidi biserica. So that's how this house is built. În felul acesta e zidită biserica. Foundation. Fundația. First story. Primul etaj. Story, al doilea. Third story. Și al treilea nivel. Imagine if everybody in your local church built these four. Imaginați-vă cum ar fi dacă fiecare din biserica voastră ar zidi această casă cu patru nivele. What a wonderful church yours. Ce biserică minunată ar fi. No competition. Fără competiție între voi, fără gelozie. Everybody knows God is Father. Fiecare știe că Dumnezeu e Tatălui. Care for one another. Și se îngrijesc unul de altul. And the whole world will know we are disciples. Și lumea întreagă vă vedea că sunteți ucenici ai Lui. Because we love one another. Pentru că vă iubiți unul pe altul. That's what this city of Suceava needs to see. Asta trebuie să vadă orașul Suceava. Not a bunch of Christians quarreling with each other about doctrine. Nu o adunătură de pocăiți care se ceartă între ei. About doctrine? Cu privire la doctrină. Nu. But Christians who love one another. Ci creștini care se iubesc unul pe altul. Not that we compromise on doctrine. Nu trebuie să faceți compromis în privința doctrinei. I have never compromised on doctrine. Eu niciodată nu m-am compromis în privința doctrinei. But I believe greater than that is to love people. Dar cred că mai important de atât este să iubești pe oameni. If I can love people who disagree with me. Să iubesc pe omul care nu este de acord cu mine. I can show the world that I'm a Christian. Și să demonstrez lumii că sunt creștin.
Let's take that challenge. Haideți să acceptăm această provocare. God bless you all. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. I've got just a few questions I can answer. Am primit, am rămas câteva doar întrebări care. There are many others, but I won't have time to answer all of them. Sunt, au fost multe, dar n-am avut timp. If there is a certain area in your life you're sinning, and wouldn't that be something that you'd bring to God in prayer again and again? Nu mai. Dacă este ceva în, dacă este vreun domeniu, dacă este vreo parte din viața ta în care păcătuiești și trebuie să aduci aceasta din nou și nou înaintea lui Dumnezeu. And even though we are forgiven, și deși ești iertat, I may not have victory. Poate nu ai biruința asupra acelui păcat. That's right. Așa este. And we may have to ask forgiveness many times. Este posibil să ne cerem iertare din nou și din nou pentru păcat. I think certain sins like anger and lusting, păcate pe precum mânia, may take many years for to go from your life. Mânia sau pofta ochilor care din nou și din nou ne dau târfoale, trebuie să ne cerem iertare, iertare pentru ele. Confess it. Trebuie să le mărturisim. Să cer lui Dumnezeu să ne ierte. Spui, Doamne, vreau victorie. It'll come. Și va veni, va veni victoria asupra păcatului. Says in Romans 8:9 that if you don't have the Spirit of Christ, în Romani 8:9 spune că dacă nu aveți Duhul lui Hristos, when you receive Jesus, you have the Spirit of Christ. Că dacă îl primești pe Hristos, ai Duhul lui Hristos. Then it says if you live after the flesh, you'll die. Apoi spune că dacă vă strii după poftele firii, veți muri. Does it mean you can lose the Spirit of Christ? Înseamnă asta că se poate pierde Duhul lui Hristos? You know, the trouble with a lot of Christians is they're always thinking negative. Problema multor creștini este că noi gândim de multe ori negativ. We must not think like that. Nu așa trebuie să avem o gândire. As long as you have a desire to repent. Atâta timp cât îți dorești să te pocăiești. And turn to God. Și să te întorci la Dumnezeu. Don't analyze, has the Spirit of God left me, not left me. Nu analiza și calcula atâta, oare Dumnezeu m-a părăsit, Duhul lui m-a părăsit. Just ensure that you hate sin. Un singur lucru trebuie să te asiguri, că urăști păcatul. If you sin, get up and confess it, and ask God. Dacă păcătuiești, de îndată mărturisește-l înaintea Domnului. And don't keep analyzing. Și nu te mai tot analiza și nu te mai tot judeca. Where is the Spirit of God in my life? Oare mai este Duhul lui Dumnezeu în viața mea? If you are aware of any area in your life that is not yielded to God. Dacă știi că în viața ta există o parte care nu este predată lui Dumnezeu. Confess that to God. Mărturisește asta lui Dumnezeu. You don't have to find out all the areas in your life. Nu trebuie să-ți cauți tot timpul acele zone păcătoase. Just say, Lord, is there any area in my life that I have not yielded to you? Roagă-te, Doamne, este vreo parte a inimii mele care n-am predat-o ție? Arată-mi-o, indică-mi-o. I will yield it immediately. Și ți-o voi preda de îndată. That's the way. Asta este calea. How do you know when you judge someone, maybe you've just disagreed with him? De unde știi? First question. De unde știi că judeci pe cineva sau pur și simplu nu ești de acord cu el asupra unui subiect? Disagreement is not the same as judging people. E o mare diferență între a judeca pe cineva și a nu te înțelege asupra unui subiect. When we judge people, we are actually condemning them. Când judecăm pe cineva, de fapt îl condamnăm. Disagreement, we will disagree with people all our life. Neînțelegerea. Toată viața vom avea neînțelegeri cu oamenii. Let me say, disagreement is a matter of the mind. Neînțelegerea este o chestiune a minții. But judging is a matter of the heart. Însă judecata este o chestiune a inimii. Attitude that's wrong. Este o atitudine greșită. That's what we need to see. Asta trebuie să vedem. If I'm in a church where if there's no church in my area which I can have fellowship with. Dacă nu este nicio biserică în zona mea unde să mă pot închina. What should I do? Ce să fac? I've attended different ones and I'm more disappointed after meeting them. Spune cineva că m-am dus la multe biserici care m-au dezamăgit. Well, there are two things I want to say. Sunt două lucruri pe care vreau să ți le zic. One, there is no perfect church in the world. În primul rând, să știi că nu există biserică perfectă în lume. So you must look for that which is closest to the word of God. Tu trebuie să o cauți pe acea biserică care este cea mai aproape de cuvântul Domnului. In your area. În zona unde locuiești. We need fellowship. Pentru că ai nevoie de părtășie. Even if a church is not perfect, there may be some believers there. Și chiar dacă biserica nu e perfectă, se poate să fie în ea niște credincioși. So that is the best church in your area. Și asta e poate cea mai bună biserică din zona ta. You're not an apostle called to plant churches. Tu nu ești un apostol chemat să plantezi biserici. You need to go to some church. Deci tu trebuie să te duci la o biserică. And take what is good. Și să iei ce bun de acolo. And seek fellowship with God-fearing people. Și să cauți care sunt oamenii temători de Dumnezeu de acolo, să ai părtășie cu ei. If you don't get much spiritual food there. Dar dacă nu primești prea multă hrană spirituală acolo. Go to the internet. Du-te la internet. There are many wonderful messages. Sunt multe predici minunate pe internet. If you've been blessed by my message here. Dacă ați fost binecuvântați de mesajele mele aici. You can go to YouTube. Puteți intra pe YouTube. At home, acasă.
Put my name in the search column. Scrieți numele meu. You'll get 600 messages. Și o să primiți 600 de predici. And if you put the subject, you'll even get the message. Și dacă puneți un subiect, veți primi direct mesaj pe subiect. In this day and age, there's no excuse for saying I don't get good messages. În zilele noastre nu există scuză de genul acesta. Eu nu găsesc un mesaj bun. When I confess my sin, if I didn't weep bitterly, is there anything wrong? If I did not weep bitterly. Întrebarea, dacă atunci când mi-am mărturisit păcatele, este o problemă dacă nu am plâns cu amar? No, sometimes you weep bitterly, sometimes you don't. Nu. Uneori plângi cu amar, alteori nu. Important thing is, do you want to turn from it? Important este să-ți dorești să te întorci de la păcat. Now this is about gifts. Can you read it? What? What was that? He explained these verses. He says it's about the gift of speaking, prophecy. Can you see 1 Corinthians? Yeah, this is a question about gifts of the Spirit. Mai este o întrebare despre darurile Duhului. I've already explained what prophecy is. Am explicat deja ce înseamnă prorocia. Let me tell you a little bit about what speaking in tongues is. Dați-mi voie să vă spun puțin ce înseamnă vorbirea în limbi. You see, why did God give the gift of tongues? De ce a îngăduit Dumnezeu darul limbilor? Now I want to say I'm not a Pentecostal. Vreau să vă spun că eu nu sunt pentecostal. I'm not a Baptist, I'm nici not a brethren. Nici creștin după Evanghelie. I'm a Christian, full stop. Sunt un creștin, punct. I accept everything that is in the Bible. Eu accept doar ce este în Biblie. And when I prayed for the baptism in the Holy Spirit, și când mă rog pentru botezul Duhului Sfânt, I said, Lord, I don't know which of these are all people are all right. Eu spun, Doamne, eu nu știu care dintre acești oameni au dreptate. I know that what Peter got on the day of Pentecost, dar that was the right thing. Dar eu știu că ceea ce a primit Petru în ziua cincizecimii a fost ceva corect. Original. That's și asta vreau eu. That's what I asked for. Și pentru acest botez, mă rog eu. I got the gift of tongues when I didn't expect it. Eu am primit darul vorbirii limbi când nu mă așteptam. And my wife got another time when she didn't expect. Și soția mea a primit darul vorbirii limbi când nu se aștepta. But I thought about that. How does it help? Și dar eu m-am gândit la asta, cum ajută acest dar? You know that Jesus never spoke in tongues. Jesus never spoke. Iisus nu a vorbit niciodată în limbi. And he was the perfect spirit-filled man. Și totuși a fost un om plin, perfect de Duhul Sfânt. And you know that when we go to heaven, there'll be no speaking in tongues. Și știți că atunci când vom ajunge în cer, nu vom vorbi în limbi. So what do we learn from that? Așadar, ce învățăm din asta? Jesus never spoke in tongues. Iisus n-a vorbit niciodată în limbi. When we are perfect in heaven, there'll be no speaking in tongues. Și de asemenea, când vom fi perfecți în cer, nu vom vorbi în limbi. I learned something. Deci am învățat un lucru. Speaking in tongues is because our mind is imperfect here on this earth. Avem nevoie de vorbire în limbi pentru că mintea noastră este imperfectă pe acest pământ. Because our mind is imperfect. Și pentru că mintea ne este imperfectă. We cannot communicate with God as we should. Nu putem comunica cu Dumnezeu așa cum trebuie. So I pictured it like this. Deci eu imaginez așa. Here is my heart full of wanting to praise God. Iată inima mea plină de dorința de a lăuda pe Dumnezeu. Or full of some heaviness due to some sorrow. Sau plină de o povară, de durere. Many times our heart is full of something. Adesea inima ne este împovărată de ceva. A burden. O povară, sorrow. O amărăciune. Or a fullness of praise. Sau alteori plină de laudă. But when I try to express it through my mouth, dar când încerc eu să exprim iubirea, slava aceasta pe gura mea, praise or prayer, fie prin slavă sau prin rugăciune, this full tank, acest bazin plin care has to go through my brain with a small pipe called the English language. Trebuie să treacă prin creierul meu printr-o țeavă foarte îngustă care se numește limba engleză. That's a very small pipe. Foarte îngustă. And the Romanian language is also very small. Și limba română asemenea este o țeavă foarte subțire. And then when I speak it through my mouth, și apoi prin creier ajunge în limba mea. I get stuck in less than one minute. Și într-un minut sunt blocat, nu am ce să spun. If you don't believe that, dacă nu credeți asta, do this homework. Faceți tema asta de casă. When you go home, când mergi acasă, look at your watch. Uită-te la ceasul tău. And for 60 seconds, one minute. Timp de 60 de secunde, un minut. Try to praise God. Încearcă să lauzi pe Dumnezeu. Without repeating yourself. Fără să repeți același cuvânt. If you say praise you, dacă spui te laud, don't say that again. Nu mai repeta expresia. Thank you, Lord. Îți mulțumesc, Doamne. Don't say that again. Nu mai repeți. Hallelujah. Hallelujah. Only once. O dată. Anything you say once. Tot ce spui o dată. Don't repeat it. Nu te repeta. I tell you, you will not last 60 seconds. Îți spun că o să vezi că nu o să ai de spus mai mult de 60 de secunde. In less than one minute we are finished. În mai puțin de un minut ai terminat. That's why when we praise God, we keep on repeating the same thing again and again and again. De aceea noi când ne rugăm tot repetăm din nou și din nou și din nou. Then you will learn this, your language is a very narrow pipe. Atunci îți vei da seama că limba ta este o țeavă foarte, foarte îngustă. So what has God given us? Deci ce ne-a dat Dumnezeu? This is what I found. Ce am descoperit eu? He, instead of going through the mind,
În loc să facă să treacă prin țeava asta îngustă a minții, gives me a bypass valve straight from the heart to the mouth. Dumnezeu mi-a dat așa ca un bypass din inimă direct să iasă. And I straight away can speak to God. Și de îndată pot vorbi către Dumnezeu. And it all flows out. Și slava iese. In syllables I can't understand. Și în silabe nu înțeleg ce spun. But what happens? Dar ce se întâmplă? The pressure in my heart is over. Presiunea din inima mea se termină. Continuously. Și eu pot să laud pe Dumnezeu în mod continuu. My sorrows. Și pot să îmi vărs suferințele și tristețea. In my life. Pentru mine în viața mea. It's delivered me from discouragement completely for many years. În felul acesta de ani de zile sunt eliberat de descurajare. Discouragement comes because you've got so many sorrows in our heart. Și descurajarea vine în viață pentru că avem parte de atâtea necazuri în viață. Now Jesus never needed it. Isus nu avea nevoie. Isus nu avea nevoie de asta. Communication was perfect. Pentru că comunicarea lui era perfectă. There was no sin in his life. Nu era păcat în viața lui. And one day when we get to heaven. Și într-o zi când o să ajungem în cer. We will not need gift of tongues. Nu o să mai avem nevoie de darul limbilor. Perfect. Pentru că vom fi perfect. So it's only a temporary gift. Deci este doar un dar temporar. I never use it in public. Niciodată nu-l folosesc în public. It's a private love language between me and my bridegroom. Este o limbă a iubirii între mine și mirele meu. I don't want anybody to hear it. Și nu vreau ca nimeni să mă audă. Because like a husband and wife when they talk to each other they don't want anybody. Pentru că așa cum soțul cu soția când vorbesc ei vor ca nimeni să nu-i audă. But it's a useful gift. It's a useful gift. Dar este un dar folositor. And like that with the other gifts mentioned here. Și la fel cu celelalte daruri menționate aici. That God gives. Pe care Dumnezeu le dă. Okay. Is there anything else there urgent? Yes. Why aren't there any miracles today? Healing. Yeah, here's a question. Why are there no miracles today? De ce nu mai există minuni astăzi? Well, it could be in some cases because of unbelief. În unele cazuri este din cauza necredinței. But it could also be that in certain cases it may not be God's will. În alte cazuri este pentru că nu e voia lui Dumnezeu să fie. If you read the history of Israel, dacă citiți istoria lui Israel, there was a period in the beginning when there were a lot of miracles. Au avut un timp la început Israelul când au avut parte de multe minuni. And then for a long period there were hardly any miracles. Apoi multe sute de ani de-abia mai aveam câte o minune. Elijah and Elisha there were many miracles. Apoi în timpul lui Ilie și Elisei din nou s-au întâmplat multe minuni. And then again for a long time no miracles. Apoi din nou sute de ani nicio minune. And the greatest prophet of all. Și cel mai mare proroc dintre toți. In the Old Covenant. Al Vechiului Testament. Was John the Baptist. Ioan Botezătorul. And it says about John the Baptist. Spune despre Ioan Botezătorul. In John 10:41. În Ioan 10:41. That he never did a miracle. Că n-a făcut nicio minune. Did you know that? Știați asta? He was greater than Elijah. Mai mare era Ioan decât Elie. Greater than Elisha. Decât Elisei. Jesus said he is the greatest prophet of all. Iisus a spus că e cel mai mare proroc dintre toți. God did not allow John the Baptist to do one miracle. Dar Dumnezeu n-a îngăduit ca Ioan Botezătorul să facă vreo minune. We think miracle is the greatest manifestation of God's work. Noi credem că minunile sunt cele mai mari manifestări ale lucrării lui Dumnezeu. Jesus said, blessed are those who have not seen and still believe. Iisus a spus, binecuvântați sunt cei care nu au văzut și totuși au crezut. There is a blessing in seeing, in believing without seeing. Este o mare binecuvântare să vezi și să crezi. Jesus said that very clearly in John. Iisus spunea foarte clar în Ioan 20:29. So I believe that. Și cred asta. So I say maybe that is the reason why he doesn't do many miracles. Și poate acesta este motivul pentru că el nu se mai fac multe minuni. Our time is up. Timpul a trecut. Go to the Lord. Mergeți înaintea Domnului. Say, brother Zach was in too much of a hurry. He didn't answer my question. Și spuneți, Doamne, fratele Zach s-a grăbit prea tare, n-a mai avut timp să ne răspundă la întrebări. Thank you, Lord, you've given me the Holy Spirit. Dar îți mulțumesc, Doamne, că tu mi-ai dat Duhul Sfânt. Please answer my question. Și te rog, Doamne, răspunde rugăciunii mele. He will answer you, I și El îți va răspunde rugăciunii. And it'll be a better answer întrebării than tale, îți promit. Than I can give you. Și Duhul Sfânt îți va da un răspuns mai bun decât îți pot da eu, îți promit. Let's stand up and pray. Să ne ridicăm, să ne rugăm.